a dat Dumnezeu, după 7000 de încercări, să intrăm și noi live. Îți fă și mie aici să iau un snack din ăsta, că e pericol. Am vrut să spun bună dimineața, dar nu mai merge, oameni buni, că e târziu deja. Bună ziua, e trecut de prânz, mă chinui de o jumătate de oră să intru live. În sfârșit, era setat pe altă cameră și așa mai departe. Scuzați gura plină că am intrat direct nervos în live. Așa. După cum ați văzut în titlu, astăzi am de treabă, mă apuc de gătit. Așa că îmi prepar aici ustensilele. Bună ziua, vă urmăresc din Mureș. Salutăm Mureșul! Trăiască maramureșenii noștri! Am mai făcut un live de... ce? Eu îi fac. Și eu ce fac? Mă uit în sus? Stai liniștit acolo, tu mă asiști, tu îmi citești mesaje că nu sunt atent. Înțelegi? Bună ziua! Vezi că acolo e camera. Da, știu, da. Că dacă ne băgăm așa, nu se mai vede nimic. De la distanță citim. Vrei? Ciu-ciu! Nu vreau, că eu fac cuțitul clasic. Eu fac cu asta de obicei, mai bine. Tu ești mai preparată decât mine. Să-mi spuneți dacă se aude microfonul și toate foșneelile astea, ca să activez tăierea de zgomote nașpa. Să-mi scot ustensile, că așa se întâmplă când gătești pe live. Camera mai rămâne și singură, fără spectatori. Că na, asta e situația, n-avem ce să facem. Așa, am revenit. Uitați-mă aici. Ce faceți voi acolo la voi? Care e atmosfera? Cum e vremea? Ninge în România? Nu ninge? Vă salut de la Teramo. Nu știu unde e. Teramo e mai jos de Pescara. Ok. Sau până în Pescara, nu mai știu. După San Benedetto. Da, și a scris vă salut. Românașii mei frumoși, vă salutăm și noi. Vă spunem bună ziua tuturor. Vrei să-i tai eu? Nu mă lasă-mă, că dacă gătesc eu acum. Vrei tu să-mi iei mie plăcerea să gătesc? De oameni sunt. 21 de persoane. Da. Da, oameni, că tot oameni sunt. E mai sus de Pescara. Așa, între San Benedetto și Pescara. Nu mai știam eu exact că... La Maramureș plouă și e rece. Da, și aici e rece, din păcate. Adică e timpul, ce să mai zicem, din păcate. E timpul iernii. Și erau 9 grade. Am fost mai devreme la magazin de am cumpărat cartofi și am luat un arosto de porc, de spată de porc, ca să-l facem la cuptor pentru la prânz. Și era cam friguleț, 9 grade, dar e bine, oricum nu e cu minus. Alina e la muncă, trebuie să vină săraca pe la 2, de ieri, de dimineață plecată la muncă. Bună ziua, Izabela și George, salutăm și pe Alina, chiar dacă probabil este la muncă. Sunt în România acum, Timișoara, pentru o perioadă. Te salutăm și noi. Cum e vremea în România? Vasi. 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 Cine știe de la ce vine. Nu-ți place? N-ai stare așa? Frământă când vezi că eu fac ceva și tu nu faci, nu? E rețeta mea asta de cartofi, care fac eu cu condimente. Îi condimentezi tu? Adică n-am inventat-o eu, dar eu am început să o fac.
Îți place ție așa cum îi condimentezi, nu? Da. Ce frumoasă ești, Izabela, să fie vândut tata cu așa fată frumoasă. Mulțumesc frumos! Ce te dai mare? ...27 de persoane. Pune și voi un like acolo ca să trimită YouTube notificări oamenilor să intre cât mai mulți aici, să mai stăm de vorbă așa. Da, a nins cumva zilele trecute la Timișoara? Auzi, 22 de grade în România la Timișoara. Cald, frumos. Și noi în Italia a început să iasă soarele un pic acum. N-a fost, erau 9 grade, dar acum cred că s-au mai ridicat 2-3 grade. Glumesc, suntem un short. Stați bine. S-a schimbat clima, a fugit vara în căldurile în România și în Italia a venit frigul. Înainte era invers. Ani în urmă. Pe timpul ăsta deja trebuia să fie nu mai mult de 2, 3, 5 grade ziua și noaptea chiar cu minus. La aproape jumătate luna lui noiembrie. Era bun să putem să punem și noi o muzică, știi, dar nu ne lasă YouTube-ul. Ne ia... ce vrei să faci? Dacă nu poți, așa pe silențiu stampa, e mai nașpa. Dar nu-i problemă, că dăm din mâini. Mulțumim frumos, salutăm bunicuța din Australia. Ce faceți acolo în Australia? Cum e vremea? E noapte, e zi? Noi abia avem cum e fusul orar. Cred că îi fac pe toți, nu? Vrei să-i spun apă aici? Vrei să spun apă aici? Nu, la final. Ok. Nu vrei să mă lași deloc în pace. Vrei să te bagi tot timpul peste mine. Sau vrei să le arăți tu că știi să gătești, că ești vrednic? Au văzut deja. Unde au văzut? În vloguri. Da? Rețete care le-am făcut. Mm-hmm. Bună, Angela. Bună! Deci acum e mai rece, o toamnă frumoasă în România deocamdată. Da. Și aici e frumoasă, că dar ne-am învățat noi la cald, la 20 de grade. Oricum, săptămâna trecută toată a fost la 17-18 grade, s-a stat bine. Bine, seara rece, 5 grade, 4 grade, dimineața la 5, dar ziua a fost bine, 16-17 grade. Am învățat noi prea figuranți, prea cu căldură. Ce vorbim, Central? Da. Da. La telefonul meu? 21:30. Vasi, știți că eu locuiesc în Veneto, dar acum sunt cu treburi în România. Da, știu. Da. Întrebam așa, dacă tot am văzut că sunteți în România, care e situația acolo cu vremea, cu temperaturile, cu... E seară, 22-30, timpul foarte cald. Ia auzi, în Australia. E seară, 22-30. La noi este 12:30. Deci sunt diferență? 8 ore, 9 ore? Da. 8-9 ore, ce diferență e? Da. Mai mult, 10 ore sunt. Că ai zis că e ceasul la aici? 10:30 în Australia. Da, 10. 10 ore, nu? Păi vrem să facem un arosto de spată de porc la cuptor cu cartofi și ardei.
Știi care e treaba? Eu am spus despre prețurile din România când am fost în România, că sunt mari, exagerate, dar mulți m-au criticat că mi-au zis, bă, dar dacă nu-ți convine, de ce te duci sau nu? Deci, hai să vă spun un lucru. Pentru noi, să zicem așa, eu vorbesc pentru mine personal. Dacă merg cu veniturile de aici în România, sunt ok, ca să zic, că nu e că nu îți convine. E ok prețurile, dar mă refer că sunt prețurile mari pentru cei cu veniturile din România. Că nu ne plângem noi că mergem noi odată în vacanță 2 săptămâni sau 3 zile și ne plângem de prețuri. Dar pentru cei care trăiesc acolo, eu o spun, dar fiecare înțelege cum... Vă rog să vă puneți șorțuri de bucătărie. Adu-mi un șorț. Eu am. Adu-mi, dacă... Tu ai de al tău? A? Tot de femeie sau? Păi n-am șorț de bărbat, adu-mi de femeie, nu contează. Nu contează. Păi știu că a plouat până mai ieri alaltări în București. Mami, ia vezi că ți-a scris mami pe WhatsApp, tată. Că apare aici și pe laptop. Salariul mediu în România este de 5% față de Italia, 1700 față de 850 de euro, prețul alimente, Italia uneori chiar mai scump. Păi aia e problema. Că facem și noi o comparație a pieței, nu? Cât plătim noi aici traiul de zi cu zi și cât îl plătesc cei din România cu veniturile din România. Pentru chestia asta spun că sunt scumpe, da? Că dacă ar fi veniturile din Italia și în România, atunci n-ar mai, ar fi ca aici, că și aici costă destul de mult alimentele, dar măcar ai venitul care l-ai. În fine, fiecare a înțeles cum a vrut atunci ce am vrut eu să spun din vlogul acela. O să ți-l dau pe ăsta roșu și eu o să iau pe ăsta. Stai, nu mă grăbi, că dacă mă grăbești mă pierd și nu mai fac nimic. Ce, ai găsit, mă, vezi că ți-a scris ceva, mami? Da, Uite-te mi-am și tu. găsit că mi-a zis că e supat. A, tu nu mai știi unde e șorțul. Nu. Gata, domnule, ia uitați aici. Păi nu punem noi șorț? Hai de capul meu. Asta, nu știu, ne ajută cumva să nu ne accidentăm șorțul sau la ce ne ajută? Pentru siguranță? Să nu te murdărești. Aia știu, dar zic așa, că dacă mă murdăresc sunt acasă, nu mă ia nimeni la 3 păzește. Ia să vedem dacă reușesc eu cu ăsta. Iau ce vestimentație am pe live, să moară Gibilan dacă nu... Gata. Ții nu stă urât. Bine, nici mie nu stă. Ce mai comentați acum? Hai, ce trebuie să mai pun pe mine? Să pun de-aia în cap, chipiu, bonetă? Al meu e mai frumos. Puneți un like, dragilor, puneți un like că suntem în urmă cu like-urile ca să trimită notificări la... Sunt niște comentarii care le-am citit ca ăsta. Acum. Da, am citit eu, tu ai lipsit. Ok. Păi da, prețurile la energie, nu știu gazul, că n-am făcut calculul, dar cred că tot pe acolo este și gazul, cam la același preț cu Italia. În fine, n-are rost să mai schimbăm subiectul despre piața din România, că fiecare are opinia lui, părerea lui. Da. Ce să fac? Deocamdată stai că te văd agitată și mă agit și pe mine, îmi dai și mie neliniște, că ești prea agitată. Dăm și mie, uite, dăm un pateu de la, bagă-mi și mie în gura așa, mai mult, că sunt tot pe mâini. Tot așa? Bucătari adevărați acum cu șorțuri. Dacă lumea cere, gata, domnule. E roșu, e mai lolou, așa știți voi, mai de culoare, da? Merge, n-are nimic, asta e. Încă șomer sunt, da. Nu mai îmi place munca, gata. E drăcia, ce atâta muncă.
Munca e pentru utilaje, pentru mașini, nu pentru noi. Cezara, ne-am gândit că de câte ori, fiți atenți, de câte ori ne întoarcem acasă, de fiecare dată, mai ales la plecare, ne ia gândul ăsta că ce bine ar fi să ne întoarcem, că e frumos, că e așa, că acasă la tine ești tratat altfel, că în fine. Dar deocamdată nu ne întoarcem că nu avem siguranța care o avem aici, financiară vorbesc. Și atunci, asta îi spuneam și ieri la o discuție Izabelei în mașină, deocamdată suntem forțați de situație, de împrejurări, de situația financiară, să mai stăm aici cel puțin până să pune ea pe picioarele ei, în sensul să termine liceul, o facultate sau măcar liceul, dacă nu vrea să meargă la universitate aici, și după care eu nu o oblig să stea aici. Rămâne la alegerea ei, dacă vrea să se întoarcă în România când ajunge ea la, nu știu, 22-23 de ani, și rămâne de văzut. Dar noi deocamdată, pentru încă cel puțin 10 ani, tot aici suntem. Și cu siguranță vor fi mai mult de 10 ani, dar am zis așa ca să... Na. Aveți casa voastră în țară sau doar la rude? Casa noastră. Nu, avem casa noastră. Încă nu e terminată, adică este, cei mai vechi pe canal știu. A fost casa bătrânească de la bunici, de la părinți după, de la mama noastră. Și am început o construcție, casa veche a rămas în interior și am făcut o altă casă nouă pe lângă. Cea veche, 2 camere și un hol, ce a mai rămas din ea, o baie, e folosibilă. Poți să, când mergem noi pentru o săptămână, 2 acolo, să trăiești în România. Restul, partea nouă de construcție, e neterminată, e la roșu, cum ar veni. Dar deocamdată avem alte priorități aici. Faceți sarmale cu mămăliguță? Nu. Sarmale cu mămăliguță ar fi fost bune, dar sarmalele le așteptăm Crăciunul, ca să le mâncăm mai cu poftă. Facem arosto cu cartofi și ardei la cuptor. Băiatul meu de vârstă cu Izabela, fata are 23, nu a făcut facultate, a prins un post cu formare comercială la o firmă. Sunt importante limbile, Izabela? Da, cea mai importantă oricum în Italia, cea mai importantă în limbă nu e italiană, e engleză. Dacă știi engleză, ești ca și numărul 1 aici. Restul, alte specializări, alte cursuri, ți le mai faci. Dar dacă știi engleză la perfecție, aici ești numărul 1. Din punctul meu de vedere, ce am văzut eu. Mai departe, fiecare are părerea lui și impresia lui. Dar în Italia, dacă știi engleză, ești numărul 1. Pentru că aici, cei care trăiesc, știți că italienii, eu n-am nimic cu ei. Ei stimez. Nu-i, Doamne ferește, nu am nimic cu ei. Nu-i fac proști sau... Dar să știe că lor în italiană, ei nu sunt așa, cum să zic eu, ai limbilor. De exemplu, noi românii poate știm engleză, italiană, un pic de spaniolă. Ei, majoritatea, știu italiană și atât. Scoate-mi și mie o farfurie din aia albastră, te rog. Bună ziua, Meșter Șef. Masterchef. Masterchef. Bună ziua. Are clienți, vorbește cu ei italiană, engleză, spaniolă. Exact ce am spus eu mai devreme. Dacă știi limbi străine din Italia, ești ca și numărul 1. Bravo, Iza, deja te faci model. Mulțumesc. Ce părere ai, tată? Că te faci tu model? Da. O părere bună.
Păi nici italiană nu prea știu. Dacă zic eu, pe urmă zice lumea că am ceva cu ei. Dacă o ziceam eu, zice lumea, ai, ești tu deștept. Să nu mai vorbim că dacă vin cei din sud aici, în nord, nici cei între ei nu se suportă. Mai ales cu limba nici atât, că nu se mai înțeleg. Da, fiecare trăiește în felul lor cum vor ei. Noi știm ce vrem de la noi, de la copiii noștri, de la posibilitățile noastre, capacitățile noastre, de fapt. Ce ajutor primiți de la stat acolo? Ajutor social. Nu muncim, doar cu bani de la stat trăim. Nu e bine? Ce rost are să vin în România să-mi dai ajutor de la stat 3-4 milioane? Aici luăm câteva mii de euro pe lună, ne plătește casă. Salut! Păi eu am făcut, Vasi, un vlog despre chestia asta și când l-am făcut, s-au supărat mulți pe mine că am zis chestia asta, dar pe mine nu mă interesează. Fiecare își ghidează și își conduce copiii cum vrea. Dar, din punctul meu de vedere, deranjant, cu toate că e copil născut în Italia, din părinți români, să nu-și cunoști limba părinților tăi. Foarte urât. Foarte urât din punctul meu de vedere. Da? Fiecare trăiește și se conduce după bunul plac. Te întreb pentru că eu stau în Germania. Nu există ajutoare, Andreea, de ea în Italia. Aici, dacă ești bun de muncă, reziști. Dacă stai pe ajutor, nu-ți ajunge banii nici de nimic. Or fi oameni care stă pe reddito de cittadinanza, dar trebuie să ai cetățenie italiană ca să iei reddito de cittadinanza. Adică nu e așa ușor că poți să stai tu pe ajutor social. Valentin Iliescu, cine te aude te crede, da? Suntem miliardari din ajutor social în Italia. Așa. Hai să dăm gunoiul de aici. Hai, gata, am spus și eu ceva în sfârșit. Așa. Mai băgăm un pateu din ăsta. Nu există social în Italia, Silviu. Cum nici șomaj nu e acum. Păi nu iau nici șomaj. Că puteam să iau șomaj. Sau sunt multe posibilități cu șomajul, dar nu stau să vă explic celor care înghioldiți. Tratați-o ca tare, trăim din ajutor social. Păi ea are universitate la Ferrara, are la Bologna. Și aici are aproape la Piacenza, Dacă pleci singur, nu ești șomaj. Greșit. S-a schimbat legea în Italia. Acum ai dreptul la șomaj chiar dacă îți dai demisia tu. Scrie pe Google. Dacă ai dreptul la șomaj în Italia, dacă îți dai demisia singur. Să vezi că s-a schimbat legea și ai dreptul. Așa. Asta era doar o curiozitate. Dacă te superi așa repede, te las. Dar nu-i problemă că mă lași, că nu ne-am luat ca să ne lăsăm. Dar eu sunt unul care spun întotdeauna adevărul și dacă mă luați la mișto, care aveți chef de mișto, eu vă răspund pe placul vostru. Chiar dacă mă lăsați, nu-i problemă de lăsat. Bună dimineața! Spor la treabă, mulțumim! Super, ceau, ceau! Bună dimineața, vă salutăm! Bună dimineața, doamna Maria din Timișoara!
Nu, Adrian Mitu, s-a schimbat. Chiar dacă îți dai demisia, poți să-ți iei șomaj acum. Înainte era numai dacă te dădeau afară sau îți cădea contractul și nu ți-l mai reînnoia. De exemplu, dacă aveai un contract de muncă pe 3 luni și spunea respectiva firmă că nu mai ai nevoie de tine, te duceai și îți luai șomaj. Sau dacă te dădeau afară din diferite motive. Acum s-a schimbat. Chiar dacă îți dai demisia, poți să-ți iei șomaj. Nu e greu. Scrieți pe Google să vedeți ce vă dă. Depinde de caz, se poate. Ce depinde de case? De caz. Mulțumesc Se frumos. poate, da. Maria. Izabela, să știi că ai slăbit. A slăbit bine, da. De când s-a apucat de dietă mai serios prin primăvară, mai serios, Da, așa. mai serios, De dar- când am avut eu piciorul rău, când am terminat, când am luat bicicleta. Da, Februarie, începutul lui martie. da. Cât? 12 sau 13 kg ai dat jos? Aproape 13 da. kg. A dat jos. Așa că... La voi apucați și eu de gătit. Ce? Uitându-mă la voi, mă voi apuca și eu de gătit. Foarte bine. Ce faceți voi acolo de mâncare? Păi uite, facem, pentru cei care ați intrat mai târziu, facem arosto de porc, așa, de spată. Stai să-l arăt aici. La cuptor, Cu cartofi și cu cartofi și ardei. În partea cealaltă e camera ta. Da, dar oricum s-a văzut. Da, are dreptate, George. Nu, dar eu nu spun minciuni că nu-mi stă în caracter. N-are rost să nu mă contrazic pe ce nu știu. Când nu știu, spun nu știu, ridic mâinile sus, pace. Bună, ce frumos că gătiți împreună. Îmi place mult comunicarea tată-fică. Sunteți o familie model. Mulțumim. Scoatem și mie tava aceea gri ca să pun piper, sare. Aia de plastic, știi, care puneam cafea sau nu mai este aici? Nu cred că mai este aici. Nu? Dacă nu, scot alta de aici. Nu e. Scot alta din cuptor. Bună. Bucătar la domiciliu este bine cu o glajă de... N-am înțeles. Nu știu, nu înțeleg. Bucătar la domiciliu îi stă bine cu o glajă de răchie. Sunteți o familie. Mulțumim, glajă. Ce înseamnă glajă? Că nu suntem la cură. Fain. Salutări la toată familia din Stuttgart. Te corectez ca să înveți cum se pronunță, tată. Ai înțeles? Până anul trecut era doar dacă demisia era din motiv de mobbing. Da. Dar s-a schimbat legea, tocmai asta am spus. Așa, să începem cu condimentele. Punem piper cu lămâie și sare. Deci eu de obicei pun de asta. Alina e la servici, da. Da, vine la 2. Da. Normal trebuia să iasă la 9 și ceva, dar din motive tehnice vine mai târziu astăzi. Așa că pregătesc, miroase frumos, nu? Da. Pregătesc masa singur. Bine, și cu mine cred. Împreună cu tine, dragă, da? Nu te las afară din ecuație. Bună, Izabela și George de la Pesaro. Pesaro. Ancona. Îți mai dau ceva în afară de asta? Sare. Stai un pic, că le pun, lasă-mă să le pun pe rând, că după uit și nu mai știu dacă am pus, o fac prea sărată, prea piperată, prea... Valoarea maximă a șomajului În Italia este prezent 150. Da, dar la început știi că nu-ți dă chiar maxim. Depinde acum și de veniturile care le-ai avut, dar la început e undeva până la 1300 și ceva, primele 2 luni, după care începe să scadă și ajungi undeva după 6 luni, nu știu, la 8-900 de euro sau după 9 luni, ceva de genul. Dar mie mi-a intrat câteva luni de șomaj în cont, dar nu m-am uitat, sincer să fiu, cât a intrat, că nu mă interesează, n-am nevoie de șomaj. Avem 95 de persoane.
95 și 53 de like-uri. Mai puneți oamenilor un like acolo, că doar nu vă doare degetul. Să știți că nu ne dă bani pentru un like, doar că trimite notificări mai departe. Mulțumim de recomandare, am luat și noi aspirator Proșenic. Salut din Veneția. Fiți atenți. Eu știți că când vă recomand ceva, vă recomand doar dacă este bun. Noi avem aspiratorul celălalt, Miele, care îl aveam luat de anul trecut sau acum 2 ani. L-am dat jos. Nu doar că e ăsta mai bun, că și ăla trage și își face treaba, dar e mult mai practic ăsta și trage, mai ales că îl ajută peria aia și culege tot din covoare. Așa, am rămas acolo, mai punem un pic de boia. Glajă, sticlă din Ardeal. Ah, Cred că știi bine, glajă. Mulțumim! Chiar dacă e mai târziu, vreau să le spun tuturor abonaților tăi că numele de Mihail și Gavril, un călduros la mulți ani și multă Chiar și noi am uitat. La mulți ani tuturor de Mihail și Gavril. Noi avem 2 pisici și ne-a salvat pe bune. Așa. Deschide ușa ca să mai vină lumină. Da, deci părul, pe bune, părul îl trage fără chiar se blochează la un moment dat peria că am 2 femei în casă, fete, o fată și o doamnă. Vă dați seama, se piaptă în baie, cade păr cât ai vrea, cât te-ai proteja, cât l-ai ține în mână să cadă în chiuvetă și așa mai departe. Cade păr și trage tot spre minunea noastră. Nu ne așteptam, e foarte bun și nu costă nici exagerat. Așa să-i dăm. Facem gălăgie și nu e bine. Dăm pe toate părțile. Mai ajută-mă tu. Urmărim de ceva timp. Ne plac foarte mult vlogurile voastre și aveți să aveți o duminică frumoasă. Zadri, să știi că și eu vreau să-l probez în mașină, încă nu l-am probat. Cu țeava aceea, partea scurtă, mai ales că e și pe baterie. Și vreau să-l probez și eu, că nici n-am mai aspirat în mașină de ceva timp. Cu ocazia asta îl și probez. George, ți-ai găsit de lucru referitor la șomaj? Cum ai reușit să iei acum în caz de în caz de ți-ai dat tu demisia? S-a schimbat legea, am spus mai devreme. Legea în Italia s-a schimbat. Chiar dacă îți dai tu demisia, poți să ceri șomaj. Ce bine, George, că știi să gătești. Dă-ți și mie ăsta, te rog. Care, piperul? Nu, sare. Teoretic, ca să iei șomaj, trebuie să ne dai afară de la lucru de muncă. Era legea înainte, s-a schimbat. Asta vreau să spun. Eu am cumpărat acum un an un Trenic U20, prețul cam ca al vostru. De când l-am, miracol, merge bomba, am și casa mare pe 2 etaje. Și noi suntem foarte mulțumiți de cel care îl avem. De mătura electrică, practic, este o mătură electrică. Dă-mi o farfurie plată. Micuță sau mare? Mai mare, așa, din aia albă. Așa. Pot merge la autolavagiu cu 1 euro, dai cu aspirator, dar e mai frumos când faci în garaj acasă. Da, nu știu câte spălătorii ați găsit care să vă tragă tot, să vă facă curat. Eu aici în Italia n-am găsit un aspirator care să tragă ca lumea dau banii degeaba euro ăla. Nu că sunt zgârcii, dar... Cât este procentul șomajului din salariul net? Păi nu știu să vă spun în procentaje, că v-am zis, nu mă interesează așa tare. Bogdan, poți și cu demisia acum, dar trebuie să fie rezoluție consensuală și trebuie să o faci online. Da, dar se poate. Important e că se poate. Tot de la voi am luat și fotolile gonflabile de pe Amazon. Alea pentru mare, pentru plajă, da. Noi când le-am luat acum vreo 3 ani,
Da, l-am pus anul ăla la mare. Nu erau peste tot, știi? Dar nu erau Da, peste tot. Căutam prin toate magazinele, la stânga, la dreapta, dar am găsit într-un final pe Amazon. Acum am văzut peste tot. Sunt pe toate drumurile. Și Mai multe modele, da. Uite că nu desfăcem capacul. Eu am Dyson, dar mie mi se pare overpaid, așa că îl folosesc pe Henry Wireless, mult mai bun. Haideți să vă spun ceva. Eu nu am comparat niciodată cu Dyson acel aspirator. Nu contest că Dyson nu e cel mai bun. Dar, de exemplu, eu 500-600 de euro, 800 de euro pe un Dyson nu dau. Fiecare face ce vrea cu banii lui. Eu nu zic că nu e bun, dar eu nu dau atâția bani pe un Dyson. Șomajul este o formulă, mie 125 euro plus 25% din media ultimelor 12 salarii. Mulțumim, doamna Maria. Nu mai mult de 1562 euro brut. Care sunteți mai în detaliu, dați aici detaliile în chat la oameni care interesează cu șomaj. Eu sunt acasă, dar șomaj nu-mi trebuie. Slavă Domnului, am bani să trăiesc. Nu-mi trebuie banii statului italian. Nu vă mai zic că am făcut și peretele ca al dumneavoastră în sufragerie. Vreau să vă trimit poză. Pe Instagram, da. George Florescu Instagram, și acolo puteți să, dacă nu pe pagina de Facebook Români în Italia, și acolo puteți să-mi trimiteți oricine, cine vrea să trimită poze, să comenteze, să mai discutăm mai multe în privat, Instagram sau Români în Italia, Facebook. Instagram e George Florescu. Așa, punem și la asta oregano. Mă hrănești? Să nu slăbesc? 89 de persoane și 64. Nu, 94. Mamă, cum a urcat repede. De la 89 la 94. Să-mi acceptați invitația, dar vă trimit poza. L-ai pe privat? Păi nu am ce să accept, că intrați pe Instagram, care nu este pe privat, îmi trimiteți direct, sau dacă nu pe Facebook, este pagină de Facebook care nu este la privat și intrați direct la Messenger și o trimiteți. Aici mi-a adus ceva, dar nu știu dacă e. Da, doamna Angela. E foarte fericit acum, vă dați seama, când vine de la muncă, găsește totul gătit, vase spălate. Spor la gătit cum este noua mașină de cafea, aș vrea și eu să-mi cumpăr. Foarte bună, doar că sunt multe trucuri la început de învățat. Cu reglajele, trebuie schimbat portafiltrul acela, pentru că nu face crema cum trebuie ăsta din fabrică. Dar eu sunt mulțumit, este chiar ok. Aveam cealaltă înainte, Philips, care era automată. Asta este mult mai bună, face cafeaua, poți să îi dai mai multă cantitate, temperatura mai mare. Pui mai multă cafea în filtru dacă vrei mai tare, să o faci cum vrei. Și asta la fel, de obicei era 500 și ceva de euro și am așteptat până a intrat în ofertă. Că nu-mi venea să dau 500 și ceva de euro și am prins în ofertă la 340. Acum e 400 și ceva, s-a ridicat din nou. Eu am Philips 5500, tot așa, automat cu vreo 6 tipuri de cafea și spumant. Din ala de la Da, de faci și lapte pentru cappuccino. Îmi fac eu ca la barista. Cum am luat-o noi pe asta, da. Da, Asta am vrut și noi.
ca să ne facem ca la bar, cu toate că este un pic mai incomod că trebuie să stai tu, împingi acolo portafiltrul să-ți macine, după care trebuie să-ți o presezi tu, o bagi, faci cafeaua, dai ceașca la o parte, după care trebuie să scoți repede portafiltrul că să încastrează cafeaua acolo și e mai greu de curățat. Adică muncești un pic mai mult, dar măcar ai o cafea, ce să zic eu, chiar dacă nu ca la bar, măcar 95%, 99% ca la bar. Da, este semi-profesională mașina de cafea. Da. Am trimis pe Facebook. Poza a trimis-o. O să mă uit când terminăm, că mai ales că acum, ia uitați cum arată. Activitate de weekend. Așa. Exact. Le prăjești mai întâi? Da, o să le prăjesc un pic, dar stai că trebuie să spăl. Asta că după, dacă le strâng toate murdare și gunoaie și așa, nu le mai scoatem la cap. Umplem ghiuveta aici și după aia nu să mai avem loc. Mă scuzați un pic că gătitul necesită și alte activități, spălat de vase și... Salut, Corne! Isabela poi allinear da barista. Li prepare papà anche la Aperol Spritz. Chiar că era bun și un Aperol Spritz. Nu? Dar o cafea ai loc să faci și tu acolo dacă muți camera un pic mai în față? Și nu faci tu mie o cafea? 2 secunde să dau și apă și îți fac imediat. Bună! Vrei Nicoșule, salutăm din Germania. Vă salutăm și noi. Dar știi ce ne-am făcut noi? Dimineața am spălat vasele și n-am golit aici bucătăria ca să am unde să pun să scurgă, știi? Hai. Golește tu cât mai mă uit eu aici la comentarii. Da, trebuie să-mi deschizi... Eric, 50 sec, nu știu ce înseamnă, tradum ce monedă este că nu am habar. Mulțumim oricum, mulțumim frumos pentru cine vrea să dea o cafea, indicat ar fi mai bine, nu că știți cum e, YouTube-ul îți ia oricum mai mult de jumate, 55% și se duce în altă parte decât la noi, așa că Nu mă aude lumea. oricum vă mulțumim. Nu se aude? Nu mă aude pe mine, că eu nu am... O să-ți iau microfon imediat, mă duc să-ți iau microfon dacă nu te auzi. Iau imediat un microfon și Izabelei. Și să mai îmi spuneți la comentarii dacă se aude prea mare zgomotul de fond, ca să activez, să se taie zgomotul de fond. Gata, mă auziți mai bine acum? Sigur că se vede că e activat microfonul. Salutare din Bucovina. Salutare! Coroană. Coroană? Ce? Coroane din astea norvegiene sau ceva de genul. Mulțumesc frumos! Așa. Ok. Dă și capacul de sus, că vreau să pun tavă sus dacă intră să las curs tava aia. Bine. Păi atunci îți dau prima chestiile de sus. Da. Gata, lasă-le așa că nu mai avem loc să le punem, după aia ne aglomerăm aici, ajunge așa. Ai nevoie și de asta de jos? Vă mulțumesc și eu, Eric, mulțumesc. Stai că trebuie să mai clătesc asta un pic. Bună, când vă mutați în România? În România? Cine a întrebat? Elena Mariana? Da. Nela Mariana, da. Nela Mariana, nu Elena, Nela Mariana. Nu cred că ne mutăm în România. În următorii 10 ani, nu cred. Așa, Iza cu lavaliere e perfect, ok. Așa. Facem și un pic de curat. Ok. Unde ai pus? Aici. Bun, trecem la activități acum.
Punem un pic de ulei în tigaie. Ok, mai dăm și pe jos că la grabă așa se întâmplă, nu avem ce să facem. S-a prins. Da, s-au băgat și nu s-au băgat, dar e ok. Izabela cu școala e chiar ok. Singura problemă că notele pleacă de la 9 în jos, nu de la 10. Deci, Un nu pic spun nimic despre suntem asta. un pic nemulțumiți că da, ăsta este stilul lor aici la școala asta. E greu să vezi un 10. Nu știu, ai văzut anul trecut? am avut 10 la știință scris. Cred că de vreo 2 ori. Am înțeles. Și Ia să cam spuneți că dau drumul la hotă. ce gătiți că nu am fost de la început? Facem arosto la cuptor cu cartofi și ardei. Ardei, da. Arosto din spala de maiale, spată de porc. Așa, haide mă, dă-i mă foale, mă, că trebuie să-l facem un pic pe toate părțile așa, câte un minut pe fiecare parte. La liceu ce materie ți se pare mai dificilă? Latina. Era și normal, e grea. Cu engleza pot să vă spun eu că stă destul de bine. Restul, italiana n-are probleme, matematică, latina ce îi mai dă bătăi de cap, că na. Dar ușor, ușor o învață. O 101 persoane? Mulțumim frumos pentru prezență, în primul rând. Așa, ce avem noi aici? Asta este de Toscana. Da, ne-a sunat și bătrâna. Ce este? Așa de... Să gust. Îmi trebuie să pun, pun după. Studiezi și greacă veche sau doar latină? Nu, greacă nu fac. Aș fi făcut la lingvistico. Greacă. Bine, aș fi făcut și mai multe limbi, dar și greacă. E primul an când faci latină? Nu, e deja al doilea. Al doilea an? Da, de la anul nu mai fac gramatică, fac... Acolo e camera, nu la mine, da. nu te uita la mine, că eu știu ce faci. Spune-le oamenilor care te întreabă. Deci ăsta e ultimul an de gramatică și de la anul fac, cum se zice în română, literatură? Frank Molnar. Salutare din Târnăveni, Mureș. Târnăveni, primul meu loc de muncă acolo a fost la Târnăveni, la Geantă, dacă îl știți pe Geantă, dacă sunteți din Târnăveni. E utilă engleza. La Alin. Ziceai că e printre cele mai bune. Contează că italienii nu vorbesc engleză mai deloc. Da. Mamă, ce bine miroase. Ai pus ceva... Am pus de toate. Nu, ai pus de la vin? Încă nu am pus vinul. Hai că vreau să mă uitam aici să văd ce se vede în cameră, dacă nu să mai succes stânga-dreapta. Să-ți fac cafea. Da, păi... Am uitat. Mă fac să stau cu mâinile, dar nu mi-are loc, nu am și eu la asta. Deci că sunt o Eu pamitică. un pic mai mare. Da, literatura îți va place, e foarte frumoasă alături de istoria României și mitologia greco-romană. Așa am auzit de la o profesoară care... Dar din ce clasă o să faci? La anul. A treia. A treia. Tu ești a doua acum la liceu? O profesoară care stă cu un coleg de-al nostru care are dizabilități, are fata care e deja la al treilea an și face și a zis că notele ei au crescut. Știi? Și da, zic că e mai ușor. Asta sper.
Aoleu, bufă e cu literatura și geografia, în schimb, mate e la Olimpiadă. Al meu. Bravo, foarte bine. Adi Miu, salutări din Germania, salutări din Germania. Vă salut din Spania, școala e bună cât de multă, dar pe ce pui mâna să fie bine și nu vei avea probleme niciodată. Așa este. Deci, o să fac un pic de zgomot acum. Deci, dacă se aude ceva, e de la mașina de... N-are nimic, tu dai acolo, nu-i problemă. Răspund eu. Vă salut din Spania. Școala Am e... citit, am zis eu. Hai, fă cafeaua tu, că trece timpul și eu nu mai beau cafea. Ia să vedem ce mai zic oamenii. Gata, pot să mă uit și eu? Parcă Cafea intră cu și... zahăr sau fără zahăr? Am momente dimineața când plec la muncă, dacă beau afară, o beau fără zahăr. Dacă beau în casă, beau, dar nu foarte mult zahăr punem așa de un pic de aromă. Parcă un pic de intră dulce. și prin telefon mirosul de ce pregătiți voi. Dar chiar că am făcut și aici un pic Mamă, de dar fum. miroase foarte bine. Păi știu că Și cum miroase. arată? Cred și eu că... Izabela, nu te-ai gândit să faci și să fac un canal de YouTube? Eu am un canal practic Are de un YouTube. canal, haideți să vă spun care e treaba și cu canalul de YouTube. Are un canal de YouTube început în 2000, Cred că 20. mai devreme, 19? 2019-2020, în limba italiană, iar la început a făcut câteva vloguri până au găsit-o colegii pe internet și atunci știți cum e la școală copiii, că ești așa, că nu știi să faci aia, bulismul în general. Și după care a făcut un canal în limba română, dar nu s-a ținut de el câteva vloguri și nu vrea să mai facă, care tracul ăsta, gen din cauza colegilor, o văd cei de la școală și știți cum sunt copiii. Și atunci a renunțat, nu vrea să mai... Nu vrea să mai facă, să mai continue, dar are două canale. Izabela, important e să treci cu toate materiile, nu ai restanțe? Da, asta nu avem probleme în privința asta. No. Ce faceți de mâncare? Arosto cu cartofi la cuptor și ardei. La interviul cel mai mult i-a interesat ce stagii, nu știu ce înseamnă stagii, ai făcut în perioada școlii. De asemenea vor să vadă că ești... La interviu când te duci să am te înțeles, angajezi. dar chestia cu stagii, gen... N-am înțeles ce sunt. Cred că în privința limbilor străine. Depinde în ce domeniu lucrează. Știu. Și... Mamă, dar s-a făcut un fum aici, hai de capul meu. Hai de capul meu. Gata și cafeluța. Deci arată foarte bine. A? Ți amestec eu sau ți amesteci tu? Nu este că, dacă tot vrei să mă ajuți, ajută-mă de la cap la coadă. Hai că uite, e un pic de arsură aici. Așa. Și acum să începem să punem cartofi pe lângă. Știi videourile alea gen care arată 1 minut și așa? Gen până se face. La ce? Gen la carne sau la orice, știi? Așa. Gen
face și îți zice în cât timp trebuie să se facă. Nu știu la ce te referi, nu mă interesează TikTok-ul, lasă-mă în pace că eu sunt cu oamenii mei pe YouTube acum aici. Ia să vedem dacă mi intră sau mai trebuie ceva. Ai că arată bine, nu? Sunt Da. meseriași sau nu sunt meseriași? Ia uite, și cartofii, parcă am știut la fix cât trebuie, fii atent, am avut ochiul format. Stagi, cred că vrea să spună practica pe care ai făcut-o în timpul școlii. Da, cred, ceva de genul. Ok. Ciao, mi chiamo Giorgia. Nu știu ce înseamnă. Georgia mă salut Neamțu. sau nu știu. Mi saluti, dacă o saluți. E I. Ciao, Da, Georgia. te salut. Ciao, Georgia. Așa, și acum începem din nou cu sarea. Zi. Quando vai a lavorare in azienda durante le vacanze. Când faci practică, da. Ce practică ai făcut în timpul școlii, anilor școlari? Așa. Nu se mai numește practică, ci stagiu de pregătire. Pe timpul meu era practică, mă duceam la sapa, la porumb eu în practică. Pe timpul meu era practică, oameni buni. Eu am rămas pe vechi, tot pe vechi am rămas. Tot pe vechi. Cafeaua ta e gata, să știi. Da? Da. Bun, mai departe. Trebuie să golim cuptorul. Le pun sus. Stai că sunt mai înalt. Mi-a dat Dumnezeu Aproape înălțime mai sunt mult. ca tine, da. Ai vrea tu? Deci, eu de multe ori am zis chestia asta și eu cred că e adevărat, eu sunt cât el. Așa. Bun. Până se încălzește cuptorul, să-i dăm drumul la 180 de grade. George, pe noi nu ne-a terminat cu porumbul, strugurii și E sfeclă. clar. 4 ani de liceu, un an armată, 5 ani de facultate. Eu am fost mai hoț. 10 clase, un an de armată. Facultate 0, la fără frecvență. Așa. Lăsăm un pic aici să se așeze până cafeaua, Da, dacă se cafeaua răcește. Poftă bună la cafeluță, dragilor. Dar chiar e bună. Am luat o cafea de la magazin din ăsta, de Torrefazione, de prăjește cafeaua Torrefazione. acolo săptămânal. Și se simte un pic mai aromată față de... Da, mare diferență nu este. E bună, să știi, dar ai pus un pic cam mult zahăr. Păi te-am pus Asta pun că e de la mașină de cafea. o linguriță și un vârf, că te-am văzut de dimineață că te-ai pus așa. ...25 de coșuri de... Struguri era norma Ah. pe zi. Nu știu că nu mă duceam la struguri. Nu ne ducea la porumb. Și la cine mai ducea? Eu am făcut la Călugăreni, 2 clase de liceu agricol Călugăreni. Și ne ducea la porumb și la astea pentru că era... Eu normal, dacă continuam toată școala și mergeam și la facultate, trebuia să ies inginer agronom. Pentru că am făcut agronomia eu la liceu. Agronom. Inginer agronom. Dar ardei nu pui acum? Nu, că o să se topească, să face fleașcă. Punem să se facă carnea, cartofii și ardeiul punem către
final. Vezi cum înveți de la mine, spui tu mie că să te las pe tine, vezi? Păi nu, că eu nu fac ardei. Deocamdată Eu fac ești cartofi. la stage, cum să zice, la practică, să înveți. La părum, la cartofi și sfeclă era practică. Ai auzit? Da, da. Am auzit. Ok. O să mai bag un pic la loc din astea. Mai așează-le acolo, Că fă nu mai de avem treabă loc. și tu până... Că și eu spăl astea ca să facem spațiu, că după aia... Cât e ceasul? Ne prinde mami cu mâncarea nefăcută? Cred că dacă e 1:20. Asta durează de cam 40 de minute, o oră chiar la cuptor. Mai N-are vrei să-mi dai nimic. ceva să pun la loc? Nu am ce să-ți dau deocamdată, că Ok. trebuie să spăl aici. N-a mai scris nimeni. Oamenilor le place să ne privească când desfășurăm activități, chiar dacă nu comunicăm. Și eu de obicei mă uit când mă uit la e cineva live, îmi place când gătește, chiar dacă nu spune mare lucru, dar îmi place activitățile care le face. Că spală vase, că prepară mâncarea, că bagă la cuptor, că bla bla bla, că na, că da, că lua, că coa. Bogdan Mart. George. Ia. Ca, sau că, nu știu, Că lucrezi lucrezi în domeniul șoferie, Ce părere ai de patroncini care lucrează pe contul lor cu un camion sau doi? două. Fac bani sau nu, am mai scris după. Ce să zic, dacă am zis e clar. Da, depinde de ce beneficiar au. De exemplu, este un băiat aici unde trăim noi, la Fiorențola, român, care a lucrat la firma unde am lucrat și eu până acum 4 ani în urmă și a plecat pe cont propriu cu 2 camioane. Bineînțeles, uzate, mai vechi. Acum a ajuns în 4 ani de zile, a ajuns la 9 sau 10 camioane, dar Ce m-a speriat. de la direct în cap, noroc că e de plastic. Dar norocul lui a fost că, sau este în continuare, că a plecat cu un beneficiar foarte bun. Adică, cum să vă spun eu, direct prima mână cum ar veni. Dacă pleci a doua mână, a treia mână, adică nu ești direct cu casa de expediție cum trebuie și mai e altcineva care îți dă lucru după casa de expediție, nu e chiar așa ușor, e mai complicat, e mai greu. Bogdan a mai scris acum mai nou la modă, toți au cursul de patroncini. Da, cursul de patroncini, ăla îl faci, nu e problemă, toată lumea se sperie că e greu de făcut, alții îl fac prin România, dar Mai ales din Republica Moldova a scris. da. Hai să vă spun ceva, eu v-am mai explicat, în Italia, ca să-ți faci o firmă de camioane, să o faci într-o secundă. Nu durează, firma durează o secundă, o faci online, nu trebuie să te duci undeva. Dar licența de transport, ca să poți să transporti contoterții, aia este mai costisitoare. Adică trebuie să ai, afară de banii achiziției a camionului, nu știu, 30.000, 40, 50, fiecare cât își permite, trebuie să mai ai 50.000 de euro disponibil în contul curent ca să poți obține licența contoterții. Bineînțeles că sunt alte posibilități. Cumperi camion, furgon, dubă, ce vreți voi, pe numele unei cooperativă, se numește aici, unei alte firme care deține această licență. Tu practic nu ai nimic, totul este pe numele acelei cooperative și dacă te înțelegi bine, îți rămâne și ție ceva de acolo. Dacă nu, mai mult de salariu nu prea îți rămâne. Iar după ce te pui pe picioarele tale, eu știu, 2, 3, 5, 6, 7 ani și ai făcut bani, ți-ai licența ta singur când ai făcut cei 50.000. Dar după aia trebuie să-ți matriculezi din nou camionul pe firma ta, bla bla bla, adică e bătaie de cap. Când lucrezi în cooperativă, nu e mare sfârială, că trebuie să mănânce toată lumea. Dacă era așa ușor, voi credeți că eu chiar nu puteam să-mi iau un cap tractor de 20, 30.000, 40.000 cu care să pot să lucrez? Adică dacă
aveai de câștigat foarte mult, mă băgam că nu eram atât de tâmpit sau nu sunt bătut în cap să nu știu să fac chestia asta, dar nu merită. Ne faci poftă, desert ce faceți? Nu facem nimic, adică n-am pregătit Ca niciun desert n-am desert. pregătit nimic. Desertul o să-l mâncăm afară de seară, Da. pentru că ieșim să filmăm un vlog, este festă la Cremona și mergem acolo să mâncăm dulce. Sau chiar dulciuri. Exagerezi? Problema este mai gravă că ne-ai provocat o foame mare rău de tot. Păi, ascund ăsta acum, imediat îl bag la cuptor și nu-l mai vedeți. Acum l-ascund. 2 minute să termin de spălat vasele și îl bag la cuptor. Până atunci să încinge și cuptorul. Adi Miu, ți-ai găsit de lucru? Nu, încă sunt șomer. De ce nu băgați carnea la cuptor cât spălați vase? Mai câștigați niște timp. Nu să se încălzească cuptorul, că degeaba o bag să zac acolo. Și acum o să scrie, de ce nu l-ai încălzit înainte? Că am stat de vorbă pe YouTube cu oamenii și a trebuit să dau din mâini și nu am golit cuptorul și uite așa. Da, cum în ultima perioadă s-au mărit salariile pe camion. S-au mărit, dar depinde. Și în ce fel? Depinde foarte mult. Dacă dormi, ești unul care dormi în camion de luni până vineri, da, câștigi bani. Și mai faci o muncă mai grea, un pic de muncă fizică și așa mai departe. Dar dacă ești unul care îți place să fii seara de seară acasă lângă familie, nu mai câștigi așa de mulți Un bani. salariu teoretic pe camion național se ia în jur de la 2800. Da, cu toate serile afară, da, toate nopțile afară, adică de luni până vineri, exact ce am spus eu. Păi dacă a scris camion național, adică... Național, da. Dar ca să faci local, gen să ajungi în fiecare seară acasă, nu mai câștigi banii aia. Sau îi câștigi, dar să faci ceva muncă mai grea pe camion. Aici, Nu doar de condus și deschizi 2 uși. Adi Miu, aici în Germania, dacă îți dai demisia, nu îți dă șomaj. Așa a fost și în Italia până câteva luni în urmă, un an de fapt, cam de un an de zile. Da, așa că să pun un pic de apă. Ulei am pus, sare am pus, piper am pus, un pic de apă. Așa, și după care mai târziu îi punem vin. Ia uite, avem 1 oră și 8 minute, fii atentă de când suntem live. Da. Și avem 114 persoane. Niciodată n-am avut, mulțumim frumos tuturor pentru prezență care ați intrat aici. Niciodată n-am avut atâtea persoane pe live, 114, e un record. Trebuie să-l scriem undeva, să-l notăm. Era bun un vinișor de la frigider, dar mai târziu plec. Adică plecăm. Șomajul nașpi. Naspi. Nu se consideră vechime în câmpul muncii, da? Cât timp stai în șomaj, dacă ai avut un an de zile de șomaj, nu se mai consideră ca și vechime. E normal, nu ai contribute plătite, nu ai nimic. Gata, nu mai vedeți nimic, nu vi se mai face poftă că a dispărut. Duminica merge un live. Merge chiar bine, da. Dar să fim acasă, să nu fim plecați, să nu... Să-mi lași nota la perete, da, la poză, da, o să mă uit când... Da, adu telefonul, că acum m-am liniștit un pic. Pot să mai stau aici de vorbă. Aici, de la Messenger. Nu, trebuie să-l descarci, că pentru pagină nu este doar pentru Facebook la mine, okay. La Florescu George, asta trebuie să... Stai un pic. Nu cred că e ce... Vechiul șomaj era vechime cu valoare 0, cel nou nu e nici vechime. Da. Așa este.
Dar nu mi-apare aici unde... De ce? Nu ți-a văzut. Stai un pic. Cred că trebuie să trec după... Ai trimis pe George Florescu sau pe Stai așa că mă uit un pic. România în Italia? Gata, acum. Adrian Bulai. Dar ce ai făcut? Mi-ai copiat și lateralele și tot. Nu e frumos, să știi. Trebuie să-ți cer... Cum îi spune? Să-ți cer taxă pe patent, pe brevet. Români sau romani, nu știu. Se vede? Da, așa ca să pun. Hai că ți arăt și camera acum aici pe live. Ți-a ieșit bine, da, frumos. Foarte frumos. Mobila tot de la Mondo Conveniența. Trebuie să dai ceva aici pentru patent, pentru brevet. Drept de autor, bravo. Așa, dreptul de autor, bravo. Așa. Bun, până aici suntem bine. Stai că mai trebuie să eliberăm, mai băgăm. Eu mai descărcăm la Pesari, la Fiorenzuola de Arda. Și Paesani, nu Pesari. Italianco, citește cum trebuie. Și îți vedem mereu camionul parcat în fața la firma respectivă în parcare. Bogdan Mart. Descărcăm la Paesani, la Fiorenzuola. Paesani, unde e Paesani? Că nici nu știu unde e Paesani. Bag eu pe oricum firma e la în gard cu Lidl-ul. Am înțeles la care camion te referai, dar nu știu unde e Paesani. Paesani este exact aproape unde trăim noi aici, la 500 de metri de noi. Aproape de lipiți de zona asta industrială unde descărcai la Paesani, aici trăim noi. Paesani. Paesani. Se referă la români sau la romani, nu știu. Cine? Paesani nu, Paesani este o firmă unde descărca Bogdan Mart. Așa. Hai că am vrut să zic mai devreme că n-am mâncat de azi de dimineață. Deci, avem încă persoanele care le aveam și acum câteva minute. Înseamnă că e bine. Ce mai avem aici? Tot noi? George, aveți un scaun liber la masă. Nu e problemă, mai băgăm, mai aducem, luăm din garaj, din cantină. Mă scuzați că vă spun rapid. Și da, fac și dezastru pe live. Și dacă nu avem, mai facem, ne construim pe loc. Nu ne dăm înapoi. Cum mai va veni asta? Ce lumea râde. Fac dezastru, am demorat tot. Nu mai nimeresc tot, gata. Dacă nu mergem la curte. Mergem oriunde, mergem la mare. Facem paranghelie. Așa, punem aici că mai avem. O curiozitate. Ia. Ce zic vecinii de bomba de varsă din garaj? Să știți că nu miroase, Dar dacă deschizi. Când o deschizi, o sufli. Păi da. Dar am un butoi care se închide, l-am de 4 ani de zile, tot bag varză în el, l-am cumpărat de nou. Se închide capacul hermetic. La început, când bagi varza, știți că prima săptămână face gaze și se umflă capacul. Deci se umflă de zici că buvnește, dar nu pierde gram de aer. Iar seara când mă duc eu de suflu 2 minute, când deschid capacul, oricum e ușa largă, afară și nu miroase chiar
Chiar exagerat, dar am o varză anul ăsta. Mamă, deja s-a făcut 3 sferturi așa e murată. Dar o bunătate și o zeamă de varză. Îmi vine apă în gură, deci nu mai pot. De alea. Am văzut, ești talentat, ai pus și pe capacul de lemn. Dar scrie capac? Capacul. Da, am citit ca pe calul. Ca pe cal. Ai cam multe greșeli de pronunție. Era să zic de gramaticale. Am dat, ai văzut, deci vreau să zic o chestie așa, la hotă. Hai să las asta un pic. Despre asta vreau să vorbesc. De ce câteodată se lasă așa și iar începe Hai să mai spun. tare? Merge cuptorul în același timp. Cuptorul are un termometru, un termostat, da? Când simte că a ajuns la temperatura la care l-ai fixat, el se oprește și nu mai forțează atunci, nu mai fură curent din instalație. Cota pornește la nivelul ei. Cuptorul când pornește, că să scade temperatura și trebuie să pornească, cum le spune, că nu vine acum, în fine. Așa, să mărească din nou temperatura, pornește cuptorul și scade intensitatea la lumină și la curent și asta Am înțeles. îi scade puterea. Aia e baza, zeamă, las. Că poate prind și eu rețeta să copi și aia. Cea mai simplă rețetă din lume o am. Pun o lingură jumate de sare în cotorul de varză, dar bineînțeles copit bine ca să nu rămână bucăți din cotor. Cam o lingură jumătate. Normal se pune o lingură, dar eu exagerez un pic. Și după care la fiecare litru de apă pus în butoi, încă o altă lingură de sare. Mi-a intrat, de exemplu, 70 de litri de apă și am băgat 70 de linguri plus sarea din cotor. Asta e rețeta. Altceva nu bag. Am băgat anii trecuți gutuie, am băgat cu hrean de aici italian. Mi-a făcut floare. Nu știu, eu de obicei nu bag nimic. O las așa, zero. Iza bagă un dulce, un tiramisu. Am făcut acum 3 săptămâni. 9 tăvi. A făcut când am fost în România, am făcut pomană mamei. A făcut 9 tăvi de tiramisu. Am mâncat toți oamenii care au fost aproape 50 de persoane chiar la masă, au luat și acasă. Și plus că a rămas de fiecare ne-am luat, care era mai apropiați acolo din neam, toată lumea și-a luat și acasă și preoții. Un preot a mâncat 3 porții la masă atunci. Bună după masă. Bună după amiaza, bună ziua, acum vreți să-i spunem, nu-i problemă, Leonard. Dar cu suflat, că nu știu nimic. Păi suflatul, fii atent, normal unii o suflă o zi, da, o seară, da, una nu, sau la 2 seri, la 3, depinde. Dar eu o suflu în fiecare seară. Am luat o țeavă din aia de PVC, înaltă așa la 1,5 m, o bag până la fundul butoiului, îi fac roata așa în 4 locuri de 3 ori, să zicem așa, o suflu bine și după aia o închid, dar în fiecare seară. Și așa elimin, cel mai important este să elimin cât mai repede gazele care se formează în interior, în apă. Tu în fiecare seară suflându-și și deschizi capacul, elimini mult mai repede gazele din interior. Da, am văzut cu verișoara, ați muncit la greu 80 de porții, erau parcă, nu știu câte porții. Da, eram normal 70 pentru 70 de persoane calculat, dar a ieșit mai mult. Așa. George, referitor la mine care lucrez de 16 ani în aceeași firmă, cum ar trebui să procedez? Îmi dau demisia și referitor la șomaj, unde ar trebui să-mi bag dezocupațiune? Păi te duci frumos la patronat, îți bagi demisia că trebuie să o bagi singur, plătești 20-30 de euro cât este taxa și după care NASPI te duci și îl cer la INPS. La INPS se depune, că practic tu toate contributele, cum este aici în Italia, le plătești către INPS, acolo ceri NASPI. Sper să nu te plictisesc. Dar nu mă plictisește nimeni pe mine, nu e nicio problemă. Că dacă mă plictisea cineva, nu mai intram la el. Mie chiar îmi face plăcere să vorbesc cu voi, cu toți, care mă și înghioldește, gen, că mai sunt câte unul pe aici. Din ce trăiți, cât ajutor luați? Da, trăim din ajutor social. Eu le răspund
așa frumos, elegant. Eu o simt împungătura așa, care o dau ei cu mantă, știți? Demisia nu trebuie să fie unilaterală și condiviză cu firma. Trebuie făcută online. Da, poți să-ți o faci, demisia poți să-ți o faci și tu singur. Intri pe site, pe Institutul de Lavoro și accesezi demisie voluntară și ți-o faci singur. Doar că trebuie să pui, de exemplu, la demisia voluntară, ori că ți-o face un patronat, ori că ți-o faci singur, când pui data, ultima zi de lucru, de exemplu, dacă tu vrei să termini pe 15 noiembrie, să zicem că ai idee, tu trebuie să pui ultima zi 16 noiembrie, pentru că este ultima zi din care tu nu mai activezi la acea firmă și practic 15 este ultima zi. Dacă ți-o faci singur, că poți să o faci singur, intri pe Institutul de Lavoro, demisiune voluntaria și spui toate datele acolo, pui datele firmei, pui adresa de PEC a firmei ca să-i trimită notificare. E simplu, ți-o faci singur. Intri cu speed-ul, nu trebuie să faci și mare lucru. Intri cu speed-ul și îți faci singur și nu mai plătești nimic nimănui. Dacă nu te pricepi așa tare, te duci la un patronat, la un CAF și îți faci demisia, nu-i problemă. $115, a mai crescut. Da. Care nu ați dat un like, verificați că mai lipsesc 9 like-uri. 9! Puneți-l firar mama lui să fie. O, salutare, Germania! Gătim arostul la cuptor cu cartofi și ardei. Atenție la perioada de preaviz, Bogdane, dacă nu ai preaviz îți rețin din salariu. Da, de exemplu, normal, dacă ai un an de zile depășit în firma în care lucrezi, îți dai 7 sau 8 zile de preaviz. Dacă ai peste 2 ani de zile, trebuie să dai 14 zile de preaviz. Se pune la socoteală și sâmbătă și duminica. Dar dacă ai o perioadă mai mare, preavizul devine la înțelegere cu firma, de exemplu, cu patronul, să zicem. Uite, al nostru, că aveai 10 ani, al nostru, fostul meu patron, că aveai 10 ani, că aveai peste 2 ani, el avea legea lui că vrea 3 săptămâni de preaviz. Dar normal, deci dacă ai mai mult de 4, 5, 6 ani într-o firmă lucrată, trebuie să vezi ce cerințe au, că poate să-ți ceară chiar și o lună de zile. Dar în general, după 2 ani de zile îți trebuie 14 zile de preaviz. La 16 ani de muncă preavizul este o lună și jumătate, cred, dacă îl calculezi. Dar normal legea depinde firma Vasi, depinde dacă este încadrată ca artigiani. Sunt mai multe domenii, sunt mai multe jocuri din astea, depinde și la ce este încadrată firma. Că sunt 3 modele de firmă, artigian și încă 2 care nu vin acum, repede îmi scapă. Depinde foarte de multe criterii. Cel mai bine trebuie să te înțelegi cu firma. Dom'le, eu vreau să plec. Cât trebuie să-ți dau preaviz? Și așa nu ai probleme cu ei să-ți plătească lichidarea, toate zilele de concediu, toate orele de permisii ce le ai din urmă, salariul și TFR-ul, garanția, tot ce ai la ei în firmă. E cel mai bine așa. Eu, de exemplu, Adi Miu, și până la urmă de ce ți-ai dat demisia? Că nu ai zis. Eu am zis, dar poate n-ați fost pe fază. Demisia mi-am dat-o că am cerut o mărire de salariu și nu s-a putut. Altul n-a fost motivul. Corect, trebuie să verifice neapărat artigian, industria, comerciu și sunt diferite. Asta spun, trebuie verificat. Dar cel mai bine, de exemplu, la noi, unde am lucrat, am înțeles de la alți băieți care și-au dat demisia că el vrea ca și firmă 3 săptămâni de preaviz. Eu mi-am băgat 5 săptămâni. Cu 5 săptămâni înainte mi-am băgat demisia. Așa că e cel mai bine să fii informat ca să să n-ai probleme, să-ți primești TFR-ul, să-ți primești banii pe zilele de concediu, pe orele de permisii, pe tot ce aveai de luat din urmă. Ia să vedem că noi ne dăm la bun, da, CC100 din Germania este. Vedem cum se comportă aici situația. De cât timp e la cuptor? Da, mie nu-mi trebuie timp, că eu o văd așa la... Okay. Deci mă cred important eu acum, nu?
Nu mi-ai dat și mie un halat cu buzunare să pot să stau și eu așa ca om. Halat? Ce halat? De ăsta, de cum îi zice? Nu am. Shorts. Nu am. Tu aveai o din asta care te închideai așa, știi? Albă sau roșie, nu mai știu. Era cămașă de bucătar, tati. Păi da, și? Păi și unde e? E și fonier. știu. Du-te și caută-mi. O mai știi? Vii și nu e așa roșie. Da, știu. Aveai și de asta de cap. Vezi că s-ar putea să fie jos de tot. Nu știu dacă o să o găsești acolo. Dacă nu o găsești, nu o telefonul găsești. tău, că îi scriu lui mamă în caz că nu găsesc. Bine, hai. Da. Oricum, eu nu o să vorbesc, să știți că dacă nu mă aud. Da, păi taci din gură și vezi cu gălăgia că se aude aici în cameră, tati. Știu. Și după aia deranjăm oamenii. Da, suntem 120 și ceva de persoane, 121 și vorbim numai cu 20 așa la număr, ca să zic. Ceilalți ce faceți? Nu vreți să ne băgăm în seamă unii cu alții? Patronatul știe exact cât este preavizul, Bogdan. Când faci cererea de demisie, îți calculează și preavizul. Dacă nu dai preaviz, pe lângă banii preaviz, să nu iei naspii, mare atenție. Basi, hai să-ți mai spun ceva. Ce s-a întâmplat cu foștii colegi ai mei aici care au plecat și poate nu e în general peste tot așa, dar unul din colegi s-a dus și a băgat demisia și nu știa că fostul nostru patron vrea 3 săptămâni de preaviz. El s-a dus și a băgat demisia la patronat, iar acolo nu i-a spus că respectiva firmă vrea 3 săptămâni de preaviz. Din ce cauză? Pentru că el această pretenție, această firmă activează ca și modelul de artigian, nu? El acest acord nu l-are trecut într-un patronat înregistrat că vrea 3 săptămâni. Și ei au făcut pe 2 săptămâni, după care s-a trezit că i-au oprit banii pe o săptămână pentru că, cum îi spune, n-au făcut 3 săptămâni de preaviz, nu? S-au dus înapoi la patronat, doamne, da, el nu e înregistrat aici, nu are un acord cu noi ca noi să știm că el vrea 3 săptămâni. Noi v-am făcut 2 săptămâni după lege. Deci depinde foarte mult de situație. Marmelada Unicorn, salut Marmelada. Bogdan Mart. George, cum faci dacă lucrezi de luni până vineri și sunt și 2 zile cu 15 ore de impeniu? Mă refer și pe ciocănel. La sfârșitul lunii vezi că ai 144 sau 160 de ore lucrate pe Bustapag. Păi da, pentru că la noi se ia în calcul, tu de exemplu, într-o zi, dacă tu conduci 5 ore, ție îți calculează alea 5 ore de condus. Dacă mai ai o oră și jumătate de ciocănele, să zicem că ai stat la încărcat, la descărcat, prin coadă, pe undeva, prin ai făcut 6 ore jumătate. Ție practic alea ți se calculează, dar el ca firmă, per total într-o lună de zile, plus minus, este obligat în Bustapagă să-ți ajungă undeva la cele 160 de ore cât ai voie să lucrezi, 7 ore 48 pe zi, calculator 20, 21, 22 de zile lucrătoare cât are luna, el trebuie să te ducă în media aia. E greu ca să-ți plătească și timpii de pauză, care tu, de exemplu, dacă stai într-o rampă 4 ore la descărcat, că descarci la mână, cum se întâmpla cazul meu când făceam container, alea nu ți le plătește nimeni. Normal, el ca firmă, legea înainte, până acum 2 luni de zile, după 3 ore de așteptare de Ateza, el era plătit ca firmă, nu știu, 20, 50, 100 de euro pe oră. Deci după 3 ore. Acum cu noua lege, după o oră și jumătate, el ca firmă de așteptare, el ia bani. Tot așa, 100 de euro pe oră, ceva de genul. Iar nouă ca șofer nu ne dă nimic, normal, logic. Atâta timp cât eu stau într-o rampă și sunt plecat de acasă pentru firma respectivă, cu toate că nu conduc, dar trebuie să fiu plătit, că sunt plecat de acasă de la 5 până la seara, la 7. Că stau eu 6 ore la descărcat degeaba, nu e vina mea. Cum iei tu bani pe timpul de așteptare în plus, așa trebuie să iau și eu ceva, nu știu, 20 de euro, 10 euro, nu știu. Dar așa e legea, n-ai ce să faci, te lupți cu morile de vânt. Dați că mă schimb acum că mi-a adus Izabela. Da, am văzut. Deci am văzut acum, efectiv e XXL, nu știu dacă o să-ți vină.
Da, Adică îți vine, da, gen... Nu corespunde că este luată de la chinezi. Asta am luat-o în 2019, mai exact de... Ți-am făcut ție ziua Da, și cădea în cursul săptămânii și ți-am făcut-o de 1 decembrie cu Ziua României, odată atunci, știi? Te-am sărbătorit. Da, și ai făcut ceva la Ceaun sau nu? Am făcut, jangale am făcut. Cu mămăligă. Ia. Hai, mai luați-vă de mine acum. Hai. Îți vine bine, nu-ți vine. Hai, mai luați-vă de mine acum. Hai să vă văd. Hai. Deci că ești șef de la chinez. Da, e normal. Hai, mai luați-vă de mine acum, uite. că nu sunt gătit în bucătărie. Cum Ia trebuie. uite, și aici buzunar să spui lingură sau ceva, nu știu. Da, pun polonicul aici. Nu știu, Păi dă nu, că pix, sunt dă două. ceva să notezi, tati. Să... O duminică frumoasă în continuare. Ciao. Huawei. Duminică frumoasă și în continuare. Ciao. Ciao, mulțumim la fel. 121 de persoane. Ce ziceți? Vișiniul ăsta așa roșu ăsta mă sortează, mai lolo așa. Da, ținuta de Masterchef. Mai Acum trebuie direct la Masterchef. Da, Cezara, mai trebuie o bonetă din aia, o ia chipiune. adu-ți un pic mai încolo. Ce vrei, să mă vezi și de la spate? Al meu vreau să-l văd. Să mă văd eu. Hai, Da, că... gata, m-am văzut. Da, eu sunt și Lolo, ies în evidență, Da. așa știi că sunt La culoare. șaftare. Așa stai, dacă mă închid și aici mă strânge de gât. Ei, mai uitat un cuptor, poate se arde. Nu se arde, stai cu liniștit. Gata. Linie, sfoară. Acum direct la Masterchef. Acolo mă duc. Izabela semeni cu Heidi. Heidi. Știi cine e Heidi? Da, Cine e? era din desene animate. Da. Și desenele erau de origine nemțească. Nu știu, asta da, e Ba din da. desene animate. Eu așa știu de că face Heidi. erau de origine nemțească, de Adică acele melodie. desene cu Eu Heidi. din asta gen de babe. Vine mama acum, ne omoară că n-am terminat mâncare. Vine înfometată, îți dai seama? Da, și eu m-am Cât gândit este că poate ceasul? ne ceartă că nu i-am lăsat Mai- niciun de la și de-aia mai l-am are închis 10 pe ăla minute. singur ca Ai să-i oprit un patru! Ce nătărăi am fost, am Elveția, mâncat nu toate Germania. pe... Elveția. Tot o nație de nemți sunt. Tot pe acolo. Vezi ce nătărăi am fost, că nu i-am oprit și ei un... I-am oprit eu unul acum. Deschid geamul este. Mamă, ce a început să miroasă aici e belea. E belea. O oră și jumătate. Stăm până la 2 ore să o prindem și pe mami. Să intre și ea, nu? Sau mai stăm cât vreau oamenii, nu? Noi la cât am zis că plecăm? La 4:30. 4:30, da. Cosmin ce face? N-ai intrat deloc. Da, deci nu... Vabbè, ea e Heidi. Da, mă, știu. Până să vezi tu desenele astea le-am văzut eu. Da. Serios. Era Heidi, era Nils Holgersson, ce mai era? Preferatele mele Mai care... spuneți-mi, era Nils Holgersson de zbura pe ăla, pe... Ce animal, pasăre, a? Nu. Era o pasăre, nu mai știu cum îi spunea. Nu, preferatele mele... Pe ce când- pasăre zbura Nils Holgersson în desene? Dați-mi aici detalii. Bună de la Augsburg, bună... Orice asemănare cu scărlătescu este întâmplătoare. Cred că Chelia mă dă de gol. Mă duce un pic cu Scarlătescu. Deci ziceam, preferatele mele desene erau alea cu 2 fete Da. și cu cai. Tina și Tina ceva. și nu mai știu, Tina și Alea, nu mai știu cum se chema. Lolec și Bolec. Lolec și Bolec. Da. Ce e aia? Lolec și Bolec, tot desene. Cu live-uri de astea se formează comunitate pentru că așa... Avem ocazia așa să ne avem- cunoaștem reciproc. Exact, da, noi suntem cât se poate de reali. Chiar dacă avem greșeli, chiar dacă tâlcesc un cuvânt, omulețul Gopo, da, Gopo. aveam și un, E unul cu căciul, așa? da, și aveam și la noi în cartier, la Singureni, acolo un băiat care era porec la Gopo. Da, Fratele lui Gigi, știi? parcă am mai auzit. Da.
Da, eu mă uitam la... Și spuneam că noi suntem foarte naturali. Cum ne vedeți voi în vloguri, așa suntem și în realitate. Poate să vă confirme mai mulți oameni care ne-am întâlnit cu ei pe stradă și pe aici prin Italia. Am fost acasă la domnul Cătălin, acolo în provincia Ferrara, poate să vă confirme. Sandy Bell a fost desenele... Sandy Bell, da, Sandy Bell a fost desenele mele preferate. Calimero, Sandy Bell. Și mai era Cartea Cărților, iar mie îmi plăcea și Cartea Cărților. Eu m-am uitat la Curiosul George. Natural și foarte transparenți. Super. Așa suntem, și în realitate și pe internet. Suntem aceiași. Gâște. Gâște, așa, pe gâscă zbura, pe gâscan zbura, Nils Holgersson. Bravo. Marmelada unicorn, așa e, pe gâscă, da, pe gâscan. Pantera Roz, asta o știu și eu, Pantera Roz. Fabrivu. Sau de la Fabrizio, nu știu, depinde. Bună ziua, dragilor, bună la toată comunitatea. Bună ziua și ție. Răspuns dat de soțul Cezara, meu. Pantera Roz, da. O știi? Și eu am. Da. Răspunsul dat de soțul meu. Nu mai mi-aduceam aminte că este gâscan. Nu mai știam pe ce pasăre zbura. Da, mă face să râdă la cine? Care era Bolec și ăla. Lolec și Bolec. Te face și să râzi. Salutări din Pescara, Valentin. Salutări și ție. Spor la treabă. Mulțumim frumos. Când ne dădea Tom și Jerry la sărbătoare. Vedem ce notă ia bucătarii. Vedem la sfârșit, da. Tom și Jerry. Cea mai mare notă nu o să ne dea Alina când vine acasă. Să vedem dacă îi convine ce am făcut. Dacă nu, ne ia cu mătura. Pac, pac, pac. Când ne dădea Tom și Jerry la sărbătoare. Dar desenul. Deci nu știu, mie nu prea mi-a plăcut Tom și Jerry. Nu știu. Nu mi-a plăcut. Cel mai mult mi-a plăcut Cartea Cărților, Sandy Bell. Mie alea îmi plăcea. Mai mă uitam la Plușica. Bine, astea sunt mai încoace, mai moderne. La care m-am uitat eu. Păi, ce zic? Corect, stai un pic să... Și la Curiosul George, care încă există. Bine, majoritatea din astea mai... Când eram eu există. Ia să dăm afară să vedem ce se mai întâmplă, să mai întoarcem. Mamă, când ne... Iar era să citesc ce ești. Mamă, ce iese de aici? Pericol. Vă place aburii? Mamă, ce miros a venit! Miros ca lume. Nu să dați și la ceva oameni moderatori să mai aibă grijă de chat și să amintească de like. Păi da, o să dăm și moderator, nu e nicio problemă, dar noi nu avem așa răutăcioși. Mai apare câte unul care încearcă să te ia așa la mișto pe aici pe acolo, dar deocamdată... Scuza. Când o să începem să facem live-uri mai des, ușor o să începem. Ce cauți? Caut o furcă din aia care... Ca la grătar? Da, nu știu dacă ai. Nu cred că mai este, cred că am dus-o în partea cealaltă. Nu, aia e, dar scuțit, ai răbdare. Ai răbdare că o rezolvăm. Să mai citești ceva. Să mai aflu, Culiță? Desenele cu broaștele Testație Ninja. Și bravo, și alea, da. Dar nu mă uitam eu la... Nu mă uitam la ele. Nu Zajec. Unde citești? Arată unde citești. Găsesc. No Zai Spagadi, era în rusă. No Zai Spagadi. Mai ții minte George cu iepurele ce fugea de lupul sovietic? Da, No Zai Spagadi. El îl fugărea numai prin construcții, îl fugărea. Deci e o persoană prin sau ce era? Era un lup și... Izabela, literatura și gramatica italiană îți plac? Gramatica, pot să zic că m-a dat pe spate, am făcut-o că a trebuit să o știu. Literatura îmi place, acum facem Citim I Promessi Sposi de Alessandro Manzoni și asta îmi place foarte mult, îmi place. Da. Da. Care face pe nebunul? Mai îmi trebuie doar unul să mai fac pe nebunul, nu știu. Nu, cred că și tot din desen. Da. Am fugit și eu în bucătărie, am făcut mămăligă și pește prăjit cu usturoi. Bun, ce pește? Arată super friptura. Ești foarte drăguță, Izabela. Mulțumesc frumos, Mariana. Ce pește Irvan ați făcut? Angela. Cine a făcut pește? Angela a făcut. Angela Novac. Ce pește?
Povero manzo. Povero De manzo. ce? Ce manzo, tat? Păi Manzoni. Manzoni. Păi da, am crezut că... De ce povero manzoni? Că nu înțeleg. Vă salut din Potența, Basilicata. Aveți o familie minunată, să o țineți tot așa, mult bine și mult noroc. Vă salutăm și noi, Valentin. Bacala? Bacala e pește. Pește bacala. Ne place și nu ne place. Am mâncat o singură dată. Noi tare ne omorâm în general, facem doradă. Și acum am descoperit merluțo. Mai nou, luăm merluțo din ăsta făcut de la pescărie direct, frip la pescărie. Bacala la Vicentina con polenta. Da, e bun pentru cine place. Noi nu ne omorâm așa tare cu bacalao. Noi în general merluțo, dar ăla mai mare, cu carne mai groasă, mai sănătos, nu ăla congelat, fileul acela care când îl pui să împrăștie prin tigaie. Vă salut din Aosta. Aosta, la munte, frumos. Izabela, ai de gând să te stabilești definitiv în Italia? Eu nu pot să zic nimic. Nu știu. Ea va decide după ce își termină. Deocamdată trebuie să stai aici să-și termine, adică noi suntem în continuare. Să-și termine liceul, dacă va face o facultate, o universitate, ceva, după când ajunge ea pe picioarele ei 24-25, e alegerea ei. Nu pot eu să o țin forțat aici, stai în Italia. Dacă alege să meargă în România, noi o susținem și acolo, nicio problemă. Bună, dragilor, abia am venit de la biserică. Izabela, unde e Aosta? Aici e Aosta. Aosta? Este Aosta e aici. No? Cum suntem noi orientați, este așa, păi la Torino. Nu, cum văd eu carta Italia, e aici, în colțul ăsta din stânga. Așa? Da, în stânga. Cum te uiți la hartă, da, așa, nu știu cum suntem noi orientați, este așa în partea asta. Nu știu cum suntem noi puși, așa. Mă bucur că vă văd. Tot n-am înțeles de ce povero manzoni. Nu mai mi-a răspuns nimeni. A zis așa în glumă, îți dai seama. Deocamdată ce facem? Că nu avem ce să facem. N-ai voie să mănânci la ce tu te uiți la el. Nu mănânc, că nu sunt... Mamă, dar mă ia căldurile cu asta la gât așa. Am știi pe dedesubt și aici bag. Bravo, Izabela. Cuptorul ăsta. Cred că în privință cu ce am răspuns eu la geografie, pentru că sunt cea mai tare decât tine. Ai o orientare, cum ai arătat harta de nord a Italiei, așa, e stânga sus, dar trebuie să mai ai și orientare în afară de cum vezi tu harta, că vreau să zic cartina. Harta, aparte de asta trebuie să mai ai orientare în spațiu, adică să știi unde, de exemplu, dacă tu ești orientat acum cu fața încolo, către ce suntem? Nord, sud, est, vest? De exemplu, direcția. Lasă-mă. Păi te las. Deci, hai că facem lecții de geografie încolo, acum pe live. Dă-te mai așa că cu mâna nu ne mai vedem. Deci încolo. Așa, drept. Stai, lasă-mă. Te las. Suntem către Genova. Da, Genova, da, punct cardinal. Sud. Deci cu fața, tu cum ești orientată cu fața? Către nord, vest, est. Ovestul e așa. Tu ești cu fața către sud. Acum? Vestul, da, așa cum mă uit eu, cu fața către sud. Dreapta ai Ovestul, pentru că la dreapta ai Milano, ai Torino, cum ar veni partea către Franța. La stânga ai partea către mare, către Ferrara, ai estul. În spate ai nordul, pentru că urci către Elveția, cum stau eu în poziția asta așa, iar în față te duci către Roma, Genova, cum ar veni, către sud. Tu când ești afară, eu îmi imaginez acum cum ești tu orientată, trebuie să știi către ce punct cardinal ești orientat, trebuie să ai habar de chestia asta. Da, dar eu acum cum sunt aici, mi se pare că sud din spatele meu. Mai ai de învățat. Vabbè. Ca să înțelegi toate chestiile astea. O să citesc comentariile că e mai bine, ok? Îmi place cum v-ați echipat. Da, prima dată ne-a zis cineva că în bucătărie se poartă shorts. Am pus shortsuri, după care mi-am lăsat aminte că am cămașă din asta de Masterchef și... Bună, vă salut din Firenze. Foarte frumoasă Firenze. Firenze, Maria Neagu. Firenze ne-a plăcut foarte mult. Este după Roma al doilea
oraș în Și preferințele Siena noastre. ne-a plăcut. Și, Tosca. Adică păi da, Verona. după Firenze vine Siena. Al Da. treilea oraș. Ia uite că a venit lupul, nu știam ce să aud, a venit lupul. Bună ziua! Uite că a venit și Alina de la muncă, într-un final. A dat Dumnezeu să Da. scăpat și eu. Ce faceți Salută-ne voi? aici publică, cu uite avem 117 Da, păi persoane. am văzut oricum, eu am Suntem urmărit de la în muncă. record continuu, suntem. Astăzi avem cel mai tare live de când avem noi canalul de YouTube. Izabela, dacă ești în pădure, cum te orientezi? Cum? Dacă ești în pădure, cum te orientezi? Păi exact, asta nu o e. să mă duc niciodată. Nu, da, o să ai nevoie, tati, în viață, în general. Așa, de exemplu, mergi cu un grup undeva și te pierzi de ei, un pic de orientare în spațiu îți trebuie, vorbesc serios. Știu. Aici Așa. unde stau eu în Veneto se face o biserică nouă românească. Ieri am fost și am făcut 3800 de sarmale. Este O, hramul este- Bisericii Mihail și Gravil, Mamă! foarte frumos, ia uzi. Angela, unde e în Veneto? Pe lângă Veneția, pe acolo, la Jesolo, lângă Jesolo. Orașul meu Noventa preferat. de Piave, nu mai știu exact cum se numește. Orașul meu preferat e Terracina. Nu știu unde este. Musile de Piave, uite. Doamne Așa. ajută, bună Alina, bună Alina. Bună, bună! A venit Alina. Rea. Rea. Alina Rea. N-am înțeles, Alina Rea Familii. Mai dă-ne explicații, Vasi. Alinarea. Vezi? da, Tot tu ai făcut, tu ai orientare în spațiu, dar ai prins mai repede ideea, știi? Doamna Bună, Angela te Alina. salută pe tine. Alinarea, vezi, a scris. Da. Mai greu eu, Vasi, cu... Ia să mă mai plec un pic să vedem ce se întâmplă aici. Mama, Că am băgat aici un arosto cu cartofi, după Am care urmărit, dragi, am urmărit tot. La- Ce crezi? la final punem și ardei, dar mi-am pus Da, acum la sfârșit, dacă să fac Deci, se tata a topesc. cumpărat 2 tăvi din astea și... Am mâncat-o, aproape două. Adică am mai Care dat- aproape? Păi asta e a doua. Asta. Acesta am Dar luat mai pe cumpăr, mine. nu-i problemă. Dar știi de Nu, ce? da. Că ne-am dat cu vorba, că nu a fost cu rea intenție, Da. ne-am dat cu vorba, a spălat vase, mai bagă unul și s-a consumat. Nu mă supăr. Suntem în creștere, 125 de Mie, persoane. da. S-a mai Păi se vede că e încălzit afară, soare. mai Da? Când am fost eu, dar am luat arostul, era 9 grade, da, imediat după, ușor a ieșit soarele. Che ore sono? Che ore sono? Două și- Che ore sono? Vă dorim poftă bună, șef George e pe val. Da. Mare șef nu sunt, că să pui un arosto cu cartofi și cu Trebuia să zic tomașa ardei. astea de prima dată. Dar eu nu mi-am luat nimic, numai că cineva mi-a scris în comentarii că în bucătărie să poartă shorts. Da. O să cumpăr Te și rog. o O bonetă mai între eu, da? Mie îmi place așa mai ca pe Maidan, știi? între aer. Cântam eu și vara sunt pe val că mi-a venit. Amenaito. Ce mi-ai tatăl? Alina, cum merge cu nou aspirator? Las puțin cartofi. Merge foarte bine, sunt foarte încântată de el. Eu le-am spus Fac că treaba, parcă e o jucărie, da, așa cu plăcere, mai ales seara când vin, fac repede. pe cel vechi, bine vechi, că și el avea un an sau cât aveau, 2 ani de Da. zile maxim de când l-am luat, l-am dus jos. Și am spus nu că celălalt nu trage, dar e mult mai practic ăsta, mult mai Nu rapid. mai stai cu firul, că lovești ușa, lovești peretele. Nici furtunul, cablu, alea și oricum e puternic pentru casa noastră e ok. Nu vrem să-l lăudăm peste măsură că n-are rost. Da, noi spunem adevărul, dacă nu ne plăcea, spuneam. Da, normal. Sau nu-i făceam nicio Da. publicitate. Dă și mie Zero, mama. la revedere și gata. Trebuie un vin lângă așa fripturică. Trebuie un vin, da, să știți că trebuie un vin, că o să o pun pe Alina să conducă. Așa că mi-au un pahar din colecția mea și dăm și mie, te rog, hai lasă că mi-au sigur. Dacă tot mă provocați, asta e. Am vrut să nu mai pun pe Alina mai târziu când plecăm la volan, dar tot te pun. Ce se temerea, parcă acolo nu avem apă.
cineva odată pe live, nu pe live, la un vlog, mi-a reproșat că la masă tot așa beam singur și nu am dat măcar noroc cu Alina, dar să știți că e încărăcită. Eu sunt încărăcită, nu prea mai încurge nasul, dar am rămas așa cu o tuse și parcă mi se pune așa ca o poșghiță, nu știu, pe gât simt. Noi de obicei, vis-a-vis că în acel vlog nu am dat măcar noroc cu Alina la masă sau unul dintre noi nu trebuie să bea, pentru că sâmbătă ca sâmbătă, dar duminica, în general, când filmăm vloguri și am mai mâncat și așa pe vlog, după aia noi plecăm. Ori la o festă, ori la o plimbare, un oraș mai departe un pic. Ceva. Eu de obicei nu prea beau. Nu prea bea, dar oricum, în general, noi plecăm cu mașina. Foarte rar dacă beau și o bere, dacă mi-au o bere cu lămâie de aia mică la 0,33, nici pe aia nu beau toată. Exact. Așa că Mamă, avem mai multe like-uri decât acum persoane. Păi au mai intrat și au mai ieșit dată acum. seara. Dar nu chiar în fiecare seară, așa. Când Și am oricum, poftă. știți că e vin de femei, are 7% alcool, e normal vin pentru deserturi, pentru dulciuri, dar eu nu, cum să zic, nu sunt un băutor de alcool. Beau pe timp de vară, pe zi, eu știu, 2-3 beri la 0,33, hai și 4 chiar, când e foarte cald și am activități de muncesc pe la curte, că este cald. Dar așa, în general, seara când vin acasă, acum de când am descoperit vinul ăsta la Fest, atunci la degustări, ce am început să mai consum așa seara cât un pahar, două, doar că e dulceac și îmi place aroma și chestiile astea, dar așa nu sunt iubitor al alcoolului ca să beau, mamă, să mă îmbăt, să mă fac turtă sau... Nu, mai mult de ăsta îl beau de fantezie, de talent. Că ceva trebuie să mai fac și eu, că m-am lăsat de țigări. În 2018 am zis așa, că dacă reușesc să-mi iau casă după ce am venit în Italia, mă las de țigări. Casa am luat-o pe 29 noiembrie, am semnat la notar 2018, în 15 martie 2019 m-am lăsat de țigări. Cafele beau mai puține că nu mai fumez. Beau una dimineața obligatoriu, poate una peste zi, Da. dacă, să zicem așa, dar mai mult de 2 pe zi nu beau. Bine, dacă mă duc undeva la o festă sau undeva la o petrecere, poate o beau și pe a treia. Păi m-am lăsat de țigări, cafea, alea, ceva trebuie să mai simt și eu, nu? Păi hai să mă las de toate, mă pocăiesc, mă duc pe muntele Atos, ce să fac? Suicare, ce faci? Suicare? Dacă vă arăt suică, am pe aici, unde este băgată? Nu, mi se pare că e jos acolo. Am o sticlă de țuică trimisă de Dar țuica... un prieten al meu din România, Vali. Aia e aici, mai în spate. Asta e care ți-a trimis-o Mădălin. Asta e de la cumnatul meu. Când a venit Adela în august, ia uitați cât am băut din ea. Se vede, da? Deci din august până acum, că mă face suicar. Asta e de la Vali. Asta este de la Vali, are 2 ani de zile. Da. Uitați-vă cât am băut din ea de 2 ani de zile, da? Haideți că vă arăt și ce am în arsenal aici. Deci asta e de 2 ani, am băut nici 100 de grame. Asta e din august. O gură doar încercată. Din asta cred că mai puneam și lui bătrâna câte o gură așa. Da, când și când. Aici am o palincă care este de la... Mai aveam un pic că era de la colega Alinei, dar am umplut-o cu o palincă de la cineva de la Singureni. Dumnezeu să-l ierte, a murit. Este domnul doctor Otto. Mi-a trimis acum, cred că 1 an și ceva, Da. o sticlă de 1 jumătate și am pus-o aici. Ia uitați-o. Așa că nu mai mă faceți suicar. Da? La mine băutura e doar de fantezie, nu... De când ai renunțat la... Te-ai îmbogățit cu banii și ți-ai casă la mare. Păi să știi, eu nu fumam, glumesc să știi, că n-am strâns niciodată banii aia să-i pun deoparte. Nu fumam mult, fumam un pachet la zi. Dacă, de exemplu, deschideam dimineața la 7 când plecam la muncă, până seara la 7, chiar și a doua zi la 7 aveam dintr-un pachet de Și țigări. să vă mai spun că el nu fuma acasă. Nu ieșea în balcon sau nu. Seara când venea de la muncă, dacă venea, de exemplu, la 6, el până a doua zi când pleca la muncă Nu mai el fumam. Adică nu eram, adică înrăit, îmi plăcea să fumez,
Dar nu ca să zici că, mamă, nu pot să stau fără țigare. Și cheltuiam, punem 30 de pachete, era 4,50 € pe timpul la pachetul când fumam eu. Vreo 130 de euro, cât vine? 140 de euro. Da. Dădeam pe țigări pe lună. Dar a fost, așa a fost promisiunea, că dacă reușesc să-mi iau casă, mă las de țigări. Așa am făcut. Și bineînțeles că nu am strâns acei bani, 150 de euro, să-i pun deoparte în fiecare lună, dar eu, părerea mea că s-a cunoscut în visteria casei, adică contează lună de lună. Ce mai avem aici? Povești cu Ali, bună. Nu poți să dai mai sus. Da. Cine a mai scris? Stai așa că Ceva dă. de aspirator. Nu, dar a fost când te-a întrebat atunci. Al meu, aspirator are tijă mobilă. Poți aspira spate fără să te îndoi de spate. Efectiv este un proces să scape cablele electrice prin casă. Corect. Filtru îl rapid. Da, al meu nu are tijă Asta, care se poate... eu le spun oamenilor întotdeauna adevărul. Ăsta ce ni le-au trimis ei, așa a fost modelul. Dar la ei pe site au diferite modele care se îndoaie de la jumate, cu tijă mobilă, au roboți, au mai multe electrocasnice din asta, sau cum le spun? Electrodomestice sau electrocasnice? Luați-o cum vreți. Înțelegeți? Nu, na. V-am spus, nu-l laud mai mult decât merită. Eu... Așa. Bună ziua. Soțul meu are permis de tir. Se găsește să lucrezi ziua doar ziua pe tir? Se găsește să lucrezi doar ziua pe tir, dar salariul nu mai este același ca și cel care doarme în camion, care face mai mulți kilometri, face curse mai lungi, depinde de situație, dar se găsește. Mai departe, țuicare, i-am demonstrat lui Roza că nu sunt țuicari. Așa, povești cu Ale, am zis bună și ție, mulțumim frumos pentru aprecieri. Ei, acu e 90 euro. Ce e 90 euro acum? Țigările? Nu sunt, sunt 5 euro și ceva, că fumează Cosmin și știu de la Cosmin. Oricum, când fumai tu, nu mai știu, era cam 4,90 €. Nu, era 4,60 €. Pe urmă s-a ridicat. Cam la 4,50 € așa. Știi că beam în armată pe furiș când era afară minus 15 grade. Nu mi-amintesc în armată să fi făcut așa. Eu am făcut 3 luni de zile armata, prima perioadă la Brăila, după care am făcut restul în București. Dar dacă nu beau acum că sunt mai în vârstă, dar atunci nici atât că eram. Bunica mea este tânăr. din Singureni, Giurgiu, Ana Maria. Ana Maria. Cine este burica ta din Singureni, Ana Maria? Cum se numește? Ne place de Pe voi? unde stă? Mulțumim. Pe unde stă sau cum se numește? Că așa, măcar după nume, poreclă, a cui este, cum să zice. De exemplu, noi suntem aluțirică din Singureni. Numai trebuie să știe că cine bea și fumează nu mai face casă. Și asta e adevărat. Adevărul că așa este, dacă se duc banii pe... Veronica, electrocasnice. Perfect. Pe 20 UAE a eliminat mesajul. De ce? Nu știu. În fine. Așa, mai departe. Salut din București când mergeți la casa de vacanță. Am fost săptămâna trecută. Weekendul ăsta a lucrat Alina, nu putem să... Poate săptămâna viitoare, vedem dacă... Vedem cum e și vremea. Și cum anunță și vremea. Dacă plouă, uite, am fost săptămâna trecută, o să vedeți pe vlog. Plictisitor acolo pentru că casa nu e terminată ca și cum, adică e locuibilă pentru ce mergem noi acolo un weekend sau ce am stat noi la mare în concediu. Dar, de exemplu, dacă e urât afară, tu în casă n-ai ce activități să faci. N-ai televizor să poți... Știu și ce o să luăm? O să luăm un din ăla ca un proiector, știi? Să-l punem Hai, așa. lasă-mă în pace, n-am terminat casa, iau proiector. Brădișion. Alu Brădiș, îmi zice ceva, dar chiar nu-mi vine în cap. Electrodomestici în Italia. Electrodomestici în Italia. Lângă casa lui Maria și... Ce perspective aveți de viitor? Păi, de viitor, nu știu, că Nu știu ce mai avem. le-am cam făcut pe toate. Da. Dacă am mai avea perspective, să zicem că am începe să ne stresăm un pic mai mult decât suntem stresați.
Și după e prea mult, nu vrem să o ducem o viață stresantă, ce fac cu aia, trebuie să termin pe aia, n-am început-o pe aia, nici chiar așa. Lângă casa lui Maria și Rada surorii Elvis. Lângă casa lui Maria și Rada surorii Elvis. Este pe ulița care dă la Titel cu magazinul? Aveți o fată frumoasă, mulțumesc frumos. Mulțumim Huawei. Când citești tu, eu zic Huawei. Ana Maria, da, exact, gata, acum am ca idee așa, știu. Păi și tu, Ana Maria, unde trăiești? La Giurgiu sau la București? Sau eu știu, mai în alt oraș în România? 132 de persoane, ferească Dumnezeu. Ce ați făcut, fraților, astăzi? Ia mai uite-te. Ia mai Mai uite-te, crescut și tată. numărul abonaților ușor, ușor între timp. Ne-a Arată mai bine, mam? ajutat și ne-a mai ajutat și ia, mai trebuie. Ne-a mai Iza, ajutat fii și Andrei din modestă. Rusia, foarte mult și curajoasă. îi mulțumim pe această cale. București, ce mică este lumea, da. Da. Am trăit și noi în București, Alina este născută, crescută în București până la 19 sau 20? 19. Până la 19. Că după aia... Că după țapțarap. Că după țapțarap. Așa, eu sunt născut la Mogoșești, Adunații Copăceni, după care de la vârsta de 2 ani am stat în București până la 21. Păi de ce tu ai stat în Mogoșești? Nu, dar acolo s-a născut. stăteam la Păi de ce? Singureni. Păi pentru că atunci când mama s-a căsătorit cu tata, nu aveau casă în București. Tata era șofer, el era din Vălen de Munte, ca și tatăl Alinei. Tatăl meu. Am mai povestit noi de mult pe live. Tatăl meu din Vălen de Munte, Dumnezeu să-l ierte. Tatăl Alinei la fel din Vălen de Munte, Dumnezeu să-l odihnească și pe el, să-l ierte acolo unde este. Și s-a căsătorit cu mama, care mama era din Singureni. Au stat la Singureni vreo 2 ani de zile, până am ajuns la vârsta de 2 ani. El lucra șofer de autobuz la ADP, sector 4. Și în timpul când m-am născut eu stăteau la Singureni. Și de la Singureni, unde să putea să nască, cel mai apropiat era spitalul la Mogoșești, la Dar Adunații aici Copăceni. la Singureni nu era spitalul atunci? Sau probabil nu avea... A de fost naștere. spitalul, dar cred că de naștere a fost Da. înainte să mă nasc eu. Nu știu istoria chiar cu adevărat. După care, de la 2 ani, a obținut un apartament de la stat, de la ADP. Între timp, cu ani l-a cumpărat și am stat până la 21 de ani în București. Pe pieptănari, capăt cu ferentari, ca să înțelegeți. Capitalista a luat unul din provincie. Adică? Stai un pic, că sărim. Nu am sărit nimica. Iza, fi mereu Am citit-o. modestă, dar curajoasă. Am citit-o. Ana Maria, București, ce mică este lumea asta. Am zis, capitalista a luat unul din provincie. Da, pentru că ne-am cunoscut în provincie, din cauza că bunicii ei la Singureni, bunicii mei la Singureni, de acolo ne tragem cu toții și... Să nu uitați de Arroasta. Nu, ne-am uitat mai devreme la el. Spital. Acum Spitalul Este ăla, azil. Da, știm că este azil. Este azil, da. Auzi, mă Da, face lumea pe e mine sărbătoare? țuicar, fii atent. Da, Eu care nu beau sunt țuicar. E sărbătoare? Ba da? Nu, ieri a fost Mihail și Gavril. Încă o dată la mulți ani tuturor sărbătoriților de ieri cu întârziere. Mâine mai e sărbătoare? Nu. Săptămâna viitoare, știți cumva e sărbătoare ceva, pot să lucrez dacă mă duc la curte acolo să fac ceva, că n-aș vrea să... De sărbători în general n-am lucrat niciodată. Acasă mă refer, că dacă am fost la muncă, asta era, n-am avut ce să facem. Săptămâna trecută a fost Sfântul Dumitru, nu? Și ce am făcut? Vrei să faci și alea. N-a fost Sfântul Dumitru, a fost Monșii săptămâna trecută, sâmbătă. Sfântul Dumitru a fost acum 2 săptămâni. Da, a fost moșii care am de fost aici la, toamnă erau. a fost Moșii de toamnă săptămâna trecută. Ce scrie? Ce zice? Alina, cum e să fii căsătorită cu șef Scărlătescu? Ha, E bine că face și el, se descurcă să gătească. Vii acasă de la muncă. Mă descurc doar? Da, știi, te pricep foarte bine dacă ești șef. Uite, ai și cămașă roșie, gata. Păi zici că se descurcă. Mai aveai un pic să spui, faci așa ca să nu moară de foame. Nu.
Face, că nu sunt eu acasă. Fac de mâncare aproape orice, doar că Face și ciorbă. nu mă complic să fac. Dacă e Alina o face mai bună ca Da. mine, eu îi dau cezarului ce al cezarului, o face mult mai bună ca mine. Fac și eu, dar bine, ciorba de burtă nu mă întrece nimeni. Da, ciorba de burtă el face. Eu sunt șeful. Eu doar sunt ajutor de bucătar. La ciorba de burtă. Alea e tot și el face. Hai Exact. mă bune, hai să gusti și tu, gust așa. Salut, George, te-ai angajat? Nu. Încă nu. Îmi place acasă, ce să zic. Am intrat mai târziu, eu simt nicio problemă. Bine ai venit, bine ai intrat. Izabela, Ești- e departe școala ta? Vă spun imediat unde este școala mea. Deci școala mea este unde făceam eu volei acum, 3 Bine. ani de zile. da, Până să rupi ligamentele, să faci întindere de ligamente. da, și eu până la școală fac 2 minute. Are 200 de metri. Școala, clasele 5-8, e chiar gard în gard cu blocul nostru, adică are niciun minut, 10 secunde. Da, ieșeam mereu cu 1 minut. Clasele 1-5 era la vreo 10 minute așa. 10 minute de mers, dar ca și vreo 400 de metri, ca să Da. zic așa, distanță, iar liceul are Dar 150, traversează strada și mai merge pe o străduță. 150 care de e- metri. Da. cam Intră atât. direct în Foarte curtea aproape, liceului. tocmai de aceea am ales acest apartament, că este poziționat între toate școlile, avem co-opul la 300-400 de metri Da, am mai aproape. făcut noi un video, mai știi, da, Da, acum am mult mai timp. făcut, da, numai că Până la nu eram spital, atât până de da. vizibil, ca să zic așa, pe YouTube. Poșta e la 500 de metri, spitalul 900 de metri, gara 1 kilometru de tren Și la Varză la Butoi? și la Varză la Butoi, în ce sens? Bună, dragii mei, sunteți minunați, vă David. doresc toate cele bune, vă îmbrăcisez cu drag, Izabela, foarte dulce și frumoasă și cel mai Și cu Bun și cu mult simț. bun simț. Bunica din Ungaria. Da, a intrat și mai devreme. Da, vă salutăm și noi, salutăm Ungaria. Dar trăiți în Ungaria sau, nu știu, E bine. Angela e bine. Da, e foarte aproape toate instituțiile, ca să le zic așa. Salutări de la Udine. Salutăm udinezii Dar ce se face așa greu cartofi, tat? la munte. cartofi, mami, la... Și ăla trebuie pătruns, arostotati, nu e că dacă l-am prăjit eu un pic pe afară, trebuie Oricum, pătruns în un pic interior să bine. mai- Va bene, va bene. Ia scrie lui Cosmin, nu vine la masă? Scrie dacă vine la masă, să vină mai repede. Într-o jumătate de oră, că îi așteptăm, că oricum ei trebuia să vină pe la 4, 4 jumătate. Așa, ți-am spălat și vasele, nu ți-am lăsat mare mizerie. Da, dragă, am văzut. Așa. Știi ce trebuie să facem? Trebuie să-l scoatem, să-l mai întoarcem și asta să mai zic și eu, punem, dacă- să-i punem vin, că nu i-am pus vin. Și să-i dau că l-am lăsat la 180 de grade ca să le ia lent, știi? Să le ia treptat, să Da, nu... dacă le ia așa dintr-o dată, pe el scot. Așa, ca să facă la interior. Îl scoți tu? Mhm. Dă-te așa un pic într-o parte. Ia uite ce e aici. Mamă, cum s-a văzut pe Dar de filmare. ce ți-a oprit asta? Eu am oprit-o. Ca să nu mai facă gălăgie. Hai, păi, n-avem încotro. Gălăgie, dar... Stai că e ăla. Ia, pune și tu drept ca să-l întorc și eu. Îi dau mânușă? Nu, Sau mai nu-mi găsiți trebuie. undeva? Nu-mi trebuie. Nu-mi trebuie că le-am mai întors odată. Cred că mâncăm la 4. Vreau să și pe corp. Îți dai seama. Așa. Acum. Stai că scot astea că mă enervează. Masterchef Italia, auzi ce capul ai la spate. Da, l-am câștigat la ou de Paște. Mai citesc eu din comentarii. Așa. Pune Salutări așa și din peste carne un pic. Franța, buongiorno. Așa. Buongiorno. Gata, atât. Important ca Izabela mereu este cu zâmbetul pe buze și gândește pozitiv. E adevărat? Da, ea zâmbește mereu. Câteodată chiar îi mai spunem, dar tu chiar râzi așa din orice. E zâmbăreață, da.
Așa, și acum începem să-i dăm un pic de foale, îl băgăm la Dar ce 200. înseamnă? Foale să-i dai viteză, mai multă temperatură. Așa se spune în termeni mai populari, să-i dăm un pic de foale, să meargă banda. Salutări din Franța. Bogdan, salutări din Franța, buongiorno, salutări și ție în Franța. Vă salutăm pe toți cei care sunteți prezenți aici și nu numai. Și cum a fost la muncă? Plictisitor. Nu mai ce spune să nimic, mai- gata, dacă ai zis așa e clar că... Dacă am stat până la 2 m-am enervat, dar asta e. Nu avem ce să facem, suntem forțați de împrejurări că deocamdată asta e munca. Până găsim ceva mai bun, cum am spus-o mereu, eu de ani de zile spun, de 2-3 ani de zile, că până găsim ceva mai bun, dar ceva mai bun nu vine. Important este că este și asta care este munca. Nu? Da. Da. Cât avem? 2 ore și 11 minute. Mai stăm? Mai stăm. Mai stăm? Mai stăm. Dacă oamenii zice să mai stăm, mai stăm. Dacă nu, dacă s-au plictisit, ieșim. Mamă, dar s-a făcut cald aici de De când merge cu cuptorul, nu știi că așa e cald. pericol. Ți-a răspuns Cosmin? Sau poate nu s-au trezit să odihnesc, e duminică și la ei să, cine știe. Da, ăsta o bag, mai pui? Ce? Noi mai punem, ajunge. Ajunge atât. Îl mai lăsăm, cât îl mai lăsăm să se facă, să pătrundă bine cartofii și după care punem ardei ăștia. Cam cât are? Are o oră de când ai băgat-o, nu? Ernest? Nu m-am uitat la ceas, dar cât e ceasul acum? Hai că era 1 și ceva. Cam așa, da, are o oră, da. Încă vreo 20 de minute, o jumătate de oră maxim. Și asta e, mâncăm cu întârziere. Că am vrut să intru mai devreme. Da, păi am văzut că Santa Madonna, nu puteam să mai... Nu, Că nu mi-a se vedea, nu știu ce. camera, da, nu s-a conectat deloc cu computerul, nu mi-a arătat. Da. Până a trebuit să intru în setări, să văd de ce și cum și am pierdut o jumătate de oră. În Sardinia ați fost, cum e viața acolo? Cezara, să știi că vrem să mergem și noi în Sardinia, că n-am fost până acum. În Sardenia, cum spun ăștia. Dar nu e ceva urgent, adică atât de atrăgătoare din ce am auzit eu. O să mergem, nu știu, în anii următori o să mergem, dar nu e ceva Deocamdată nu ne-am făcut planul că să mergem. pentru anul viitor, dar nici Sardenia nu e pe primul loc cum ar veni. Mai mult, de exemplu, eu încă mai mult îmi place tot în Italia să mai călătoresc, să văd orașe care nu le-am văzut. Și drept să vă spun, uite, de exemplu, pe mine, nu știu pe Alina, dar pe mine mă atrage mult și Franța de vizitat. Mie îmi place, Da, și mie îmi place. foarte mult îmi place să vizitez Franța. Eu am făcut Franța ani de zile cu camionul și am văzut multe orașe din pricina când aveam descărcări, nu știu, lângă Nancy, lângă Dijon, lângă diferite orașe, mă parcam cât mai aproape să pot să vizitez și îmi place foarte mult Franța. Am fost și noi acum 3 ani. Da. Când am fost la Annecy, 2022. foarte frumos acolo, chiar aș mai reveni în orașul ăla, îmi place foarte mult. Dar în general îmi place mult să vizitez Franța. E bine că aveți un copil liniștit. Din păcate, un prieten are un copil de vârsta Izabelei care a făcut numai prostie, a ajuns în comunitate, fiindcă familia nu mai știe cum să-l potolească. Da, sunt cazuri și cazuri. Noi mulțumim lui Dumnezeu, e cu minte, îi place cartea, nu trebuie să o țin eu de la spate, dai, treci și învață sau să duce singură, e conștientă că trebuie să facă lucrul ăsta și suntem mulțumiți pe calea asta. Anton, lasă mai bine că România nu e nimic. Eu n-aș spune că nu e nimic, dar nu știu, noi deocamdată ne regăsim mai bine aici, din punct de vedere financiar. Și am mai repetat chestia asta, dacă eu aș avea mâine în România veniturile de aici, care le am aici, aceleași posibilități,
m-aș reîntoarce că e țara mea natală, e țara noastră natală, ne place, unde am copilărit, e ceva când ajungi acasă, cât ai fi de supărat pe România, când ajungi acasă e ceva care se schimbă, simți ceva. Dar asta e. Ce? S-a mai trecut ceva? Salutări din Așa, Londra. salutări din Londra, sunteți. Vă salutăm și noi. Vă salutăm londonezii. Mai departe, Georgia 27 Neamțu, io vi guardo sempre i video vostri ma sono bellissimi, siete bravissimi a fare i video. Și mai scria, cred Grație sau mulțumim, nu știu cum să-ți răspundem în română, în italiană, cum vrei, cum preferi. cred că tot Georgia Am mâncat și scria. acum facem baie, cam în jumătate de oră plecăm de acasă, nu ajungem mâncați. Scrie și tu că ok, când ajung, nicio problemă, noi așteptăm aici, nu plecăm. Oricum mai durează până să termină ce avem de făcut la cuptor. Așa, mai departe. În sfârșit de an mai faceți lista cu la sfârșit de an mai faceți lista cu viitoarele proiecte? Nu știu. Normal ăla nu se face la sfârșit de an, se face la început de an, în luna ianuarie, dar nu cred. Dacă cumva apare ceva și trebuie să comunicăm sau avem de pus pe listă, facem, că ne place, dar nu știm, vedem. Proiectele noastre, voi cei mai vechi pe canal, le știți ce avem noi de făcut pe viitor. Apartamentul este pus la punct, mai avem baia un pic de renovat. Că noi când am cumpărat apartamentul am avut cadă. Am scos cada pentru că era din aceea pentru oameni cu dizabilități, adică Jumătate de cadă. jumătate era cu șezut, jumătate era mai adâncă unde veneau picioarele. Și era mică, era veche, am scos-o, am pus cabină de duș, iar acum avem o altă nebunie, că nu ne mai place cabina de duș, am vrea să punem cadă din nou. Dar nu mică, cadă normală. Cadă normală. Și de aceea am vrea să renovăm din nou această baie. Iar după următoarele proiecte, știți, mașini nu mai avem de cumpărat. Alina are mașina luată de un an de zile. Eu nu-mi trebuie mașină, că deocamdată e foarte bună asta care o am. Nu am chef de investiții în 10.000 de euro în mașini. Chiar dacă mi-aș permite, nu vreau să investesc, că știți că nu sunt un investitor al mașinilor. Și restul ce e cu casa de la curte, ce mai avem acolo de investit. Dar ușor, ușor. Pe rând, că nu se poate toate odată. Na. Ca să fac o glumă din ajutor social, ce să faci mai repede? Au spus că la 3 pleacă. Nici o problemă, tati, îi așteptăm acasă, nu e problemă. Că urcă și ei până mâncăm, chiar dacă nu mănâncă. Stă cu noi aici, ce să le facem? Înțelegi? Da, dar cât mai e? Ce foame, nu? Un pic, da. Ce vrei, tati, să facem? Da, Asta și vreau e. să spun că eu n-am mâncat de aseară, dar el a mâncat aproape o pungă întreagă de popcorn. Popcorn, îți dai seama ce am mâncat eu? Da, totuși. Eu n-am mâncat. Adică am luat, dar așa de câteva ori. Vă așteptăm lângă Lyon, Clermont-Ferrand. Tot în Franța. Doar anunțați-ne. Mama, Bogdan, mulțumim frumos de invitație. Când ajungem în zonă, dăm de știre, vă anunțăm. Dar nu se știe dacă foarte curând. Dar oricum am spus că în general ne place foarte mult să vizităm Franța. Mai departe, Fabri Izabela mai practică volei, nu mai face volei. Izabela de 2 ani jumătate s-a accidentat la un antrenament. A sărit și când a căzut înapoi, am căzut așa. Bine, nu putem. n-a avut fractură, dar a avut o întindere foarte urâtă a ligamentelor de la gleznă, care a tras cam un an și ceva până a reușit să le aducă la forma normală. A făcut și, cum se numește, fizioterapie. Dacă începeam noi cu fizioterapia Mai devreme, da. Termina mai repede, Da. Și deja are vreo 2 ani și jumătate de când e Ups. Astea sunt chestii foarte bune. mentosane. Mentosanele? Da, dar o să-ți placă foarte mult, mam. Da. A făcut această pauză mare și acum, dacă ar fi să o ducem din nou, să o înscriem, ar trebui să o dea din nou cu o echipă
Dacă ea are 16 ani, o să o dea la nivelul de 14 sau 13. Și nu mai e ok. Pentru că a fost situații și când făcea înainte, erau fete mai mici care juca cu ele împreună să învețe și mai bine nu. Dacă s-a întâmplat așa, s-a întâmplat. Acum Are gust de ce să facem? Asta înghețată e. cu lămâie, da. Foarte bune, da. Așa, unde am rămas aici? Mai stați, vrem să vedem și Carnea cărnița tăiată felii. Durează un pic cărnița. Cărnița o tăiem și pe aia. Numai că trebuie să mai stați cu noi ca să până să terminăm. Da, Mi-ai dat din astea, îmi Germania. vine numai salivă în gură acum, nu pot să mai vorbesc cu oameni. De la Mânghită. bomboanele astea. Așa bunătate să înghită? Mihaela, salutări din Germania, salutăm și noi Germania. Cum e vremea în Germania, Mihaela? Dar tu poți să-ți dai singur numele? Da. Pot, dar cu ce mă ajută? Nimic, dar vreau să știu dacă poți. Nu mă ajută cu nimic dacă... Pune și voi un like, o inimioară, ce se poate da acolo. Vrei, mam? E pentru tine comentariu. Este indicat în notul sau sală elasticitate. Da, nu prea știu să not eu. Am învățat abia un pic vara asta. Că e fricoasă. Da, mi-e frică și nu știu dacă mă deranjează, dar nu-mi place gen să-mi intre apă în ochi. Mai ales apă sărată, urăsc chestia asta. Și sală elasticitate, sală, nu știu ce e. Sală elasticitate. Indicat în notul sau sală. Adică sală să sală, faci sală în general, normal. am făcut sală, nu mi-a plăcut, sincer. Oricum a Și oricum slăbit nu cu... mi-a... Ea a făcut dieta asta, cum se Bicicleta. numește, cu bicicleta, că a făcut în fiecare seară are 7 luni de zile de când face bicicletă. Și asta că nu mânca, de exemplu, după ora 6 seara, bine, nici după amiaza nu mai mânca, Da. cel târziu seara până la 5-6 mânca un măr sau o banană și mai mânca a doua zi la ora 1 când venea de la școală. Cum se numește asta? Cu postul intermitent. Da, și am mai făcut și o dieta indiană și în săptămâna aia am pierdut cam 2 kg și ceva. Deja din prima zi era numai cu fructe și deja din prima zi 1,2 kg am dat jos. Dar după n-a mai funcționat a doua săptămână. Doar Așa, o săptămână. orice dietă, la început când te-a pus prima săptămână, așa funcționează. Știu. Scazi bine și după aia treptat, ușor, ușor. Bine, între astea, Dar cel mai bine a mers asta cu Da. gen postul intermitent. Adică gen alea 16 ore să nu le mănânci de seara până a doua zi. și nu mai știu ce vreau să zic. Tun de Roza, o zi frumoasă din Corsica. Salutăm și noi Corsica. Nu mai știu ce vreau să zic. Vreau Urât să zic plouă că în Germania, da. între asta, gen când am făcut și dieta sau așa, tot Valentin, salutări din Norvegia. Vă salutăm și noi acolo la Polul Nord. Au venit frigurile, ninge, cum e situația în Norvegia? Avem și noi pe cumnatul meu, fratele Alinei, care lucrează în Norvegia, dar face cu perioadele. Stă 2 luni la muncă, 2 săptămâni acasă. Da, deci vreau să spun că între timp, în weekenduri sau așa, am mai mâncat dulce, adică s-a mai întâmplat să mai mănânc. Da, Orice am făcut eu. s-a lungit perioada în Da. care ai slăbit, pentru că n-ai ținut-o chiar fix. Și am mai fost în România, a venit Adela și acolo n-am avea. Alea 3 săptămâni iar Da. nu prea ai mai ținut cont. Ai mai sărit calul. Am făcut deserturi, dar am făcut și deserturi fără zahăr, care biscuiții mei fără zahăr nu sunt rău deloc, adică sunt foarte buni. Dar, de exemplu, am făcut un chec cu lămâie. Ăla n-a fost atât de reușit, adică nu prea a fost foarte gustos. Dar a fost ok. Da, Vasi, nu e nicio problemă, că normal face intermitent asta, cum se numește, dar când mănâncă sănătos, orele, Da. mesele care le mănâncă și atunci cum organismul este hrănit ok, decât că îi dă pauza aceea ca să poată să folosească corpul ce a acumulat, cum ar veni. Da, deci, de exemplu, într-o săptămână mănânc o dată, maxim de 2 ori paste.
de obicei mâncam cam... Da, adică Vabbè. a încercat să evite carbohidrații, să Da. evite pastele care conține carbohidrați foarte mult, să evite zahărul în general. Uite, acum mai nou, Toate prostiile astea ce le mânca, chipsuri, Da. că mânca chipsuri de toate felurile, sunt în jur de 8 grade. Da. E bine momentan ca Da. temperatură. ultima perioadă ai început și să-mi cumperi sushi, dar vezi, adică n-are nimic, chiar am și slăbit chiar dacă în ziua aia am mâncat sushi. Adică, Da, bine, dar tot îl mâncai la orele care trebuia până. Da, și seara nu mai mâncam, da. Vabbè. Asta spun, că ai respectat și orarul ca să... Așa, Mai îmi fac legume din astea la air fryer, că le fac mai repede. oricum ai evitat mult grăsimile, ai evitat mult pasta, pâinea în general și pastele. Ai Da, evitat pâine doar mult, la sandwich. mult Nu, zahărul, mult prostiile, mă refer la prostii, chipsuri, fel și Da. fel de dulciuri, fel și fel Nici de la școală nu ciocolate. mănânc. Bine că mănânc și dimineața o de-asta de gresină, dar gen are 4 gresine din alea. Da, dar știi? vreau să spun că nu mai exagerezi cum Da. exagerai. Înainte nu mai țineai cont de nimic. Mâncai Și- când vrei la orice oră, și dulce și Da. sărat și... Și tot nu mai beau cafea din asta care beam, am, care și asta are zahăr în ea. Și beau din asta care bea tată. Remi, Ciao salutăm ragazzi, vă salut Sheffield. din UK. Sheffield. Ok, Tu faci ok. engleză, eu nu fac engleză. Sheffield. Poate e gata. Nu, mai trebuie întors odată. Păi, dar pe mine mă interesează cartofii, nu aia. Că aia o văd că arată bine, deci ia să mai citesc. Bravo, Izabela, important este să nu cedezi și va deveni un stil de viață sănătos, pentru că o faci pentru tine. Succes. Da, când o să termin, să zic așa, chestia asta cu... Adică nu să termini, să ajungi la Da, unde kilogramele vreau care eu. vrei. Bine, nu mai are mult, vreo 2 kilograme Da. de dat jos, că după nu este nici bine să fie prea slabă, că e înaltă. Da. Și deci ziceam, când o să termin și o să ajung unde vreau eu, o să încep să mănânc cum ar fi normal, dar tot așa, tot Cantități mai controlat. mici și să te abții de la multe dulciuri. Și, Adică da. mănânci dulciuri limitat. Da. Și de exemplu, o să pot să mănânc și seara, dar seara mai puțin, cât mai puțin. Chiar dacă eu am o problemă, dar cred că și aceeași problemă au ai și tu, sau fiecare. Eu dacă am în farfurie, gen, nu pot să las. Adică trebuie să spui cantitatea controlată. Da, mi-o pun eu. Că de ce spui mai mult, tu vizibil vezi cu ochii și ai mâncat. Da, nu pot să las tot în ce ai. farfurie. Când a ieșit fumul, părea geniul din lampa lui Aladin. Iza spune o dorință. Așa. Dar cartofii? Ia bagă un pic să vedem. Nu este așa. Dar oricum nu se face, nu o să se facă Se rumenește, tati, ca se la fac. air fryer. O să se facă, stai liniștită. Numai Ok, că bine. cu ăsta n-ai cum să te grăbești. Bine. Ai înțeles? 139 de persoane și 159 de like-uri. Suntem campioni astăzi, mulțumim tuturor. Suntem campioni. Ce prețuri au casele la mare? Mă gândesc la o casă în Italia sau Spania pe viitor. Nu știu eu, asta e. Depinde de zonă. Foarte mult depinde de zonă. Dacă vreți, care aveți posibilitate. Vă dau un exemplu. Stațiunea unde mergem noi de obicei nu e ceva wow, dar ne place, e aproape de casa noastră, acolo la 20 de kilometri. La Porto Garibaldi, la Ferrara, de exemplu, nu e ceva renumit. Toată lumea spune că sunt stațiunile săracilor. Dar o casă de 70, maxim 80 de metri, dacă e apartament într-un bloc, poți să le iei cu 90.000, 100.000, 120.000, depinde cât este de pus la punct sau în funcție de metri pătrați. O casă la curte, ca să ai un pic de spațiu afară, cât să pui o masă cu 6 scaune și un pic de umbră acolo, să stai la aer, 40, 50 de metri, 60 de metri pătrați, știți cum sunt făcute special pentru închiriat? Depinde. 80.000, 70, 100.000, variază. Dacă vă îndepărtați un pic cum suntem noi, mai 10-20 de kilometri, un pic distanță de mare, nu știu ce să zic. Pe a noastră care ați văzut-o a fost 57.000. Mai departe, depinde foarte mult de zona unde vreți.
E normal, noi inițial, ani în urmă, vroiam să luăm o casă, cum am luat-o pe asta în zona Ferrara acolo, să o luăm în zona, în Marche, pe lângă San Benedetto, pe acolo. Bineînțeles, nu jos lângă mare, tot așa, 10-15 km pe coastă, cum ar veni. Dar la momentul acela n-am găsit nimic sub 70.000. Iar noi, cum eram la a doua casă și aveam foarte multe cheltuieli cu notar, cu taxe la stat, la timpul ăla nu ne permiteam. Sau era varianta să vindem apartamentul de aici și să ne mutăm cu totul acolo, să luăm o altă casă și să ne mutăm cu totul în zona. Asta n-am vrut să facem ca să vindem apartamentul și așa am optat aici în zona asta mai ieftină. Depinde mult de zonă, de provincie. De exemplu, la Speția, vrei un apartament, nu știu, poate găsești și cu 120.000, 150, o casă, o viletă Aschiera, cum ar veni un duplex, ca să zic așa. Ai un lateral care ai un vecin, poți să găsești și cu 120, 130, 190, depinde cât ești de aproape sau de departe de mare, depinde de foarte mulți factori. Așa fix, mai mult de ce v-am dat eu exemple, nu pot să vă dau. Mihaela Michi, bună ziua și ție. Când a ieșit fum din lampa lui Aladin, da, Iza pune o dorință, auzi. Da, am citit. Valentin, ce prețuri au casele astea? Ți-am răspuns acum. Mihaela Michi, salutări din Germania. Suntem, vă salutăm încă o dată. Veronica, nora mea a reușit tot așa să slăbească cu ambiție și răbdare. Cel mai mult ambiția contează, să ai tărie, să reziști. Remi, Izabela, pune mâna pe engleză. Valentin, prețuri super, dar dacă nu știi italiană, te descurci cu engleza? Da, dacă vrei, de exemplu, să vii să-ți cumperi o casă și nu știi limba italiană, normal că găsești un notar care știe engleză, cât de cât să te descurci. Sau, de exemplu, mare parte dintre case aici le găsești în agenție. Sunt agenții care acolo de bază știe să vorbească engleză, să poți să te înțelegi cu ei, să cumperi o casă. Ce să zic eu? Acum fiecare, depinde mult de buzunar, ca să zic așa, de disponibilitatea banilor. Că restul se poate face orice. Nu se mai termină mâncarea. Te-ai mai uitat? Păi dar nu l-am întors, tati, doar ce l-am întors. Te descurci cu limba română în Italia? Veronica, te descurci cu limba română în Italia? În ce sens? Că n-ai ce să faci cu limba română în Italia. E zero. N-ai ce face cu limba română în Italia. Mi-a apărut un video despre festa care e în seara asta. Oricum te-ai auzit că ai microfon, poți să șoptești așa despre festa care e în seara asta. Izabela, de exemplu, peste tot se vorbește română. Păi se vorbește între români, dar nu ai altceva, că se vorbește română. De exemplu, poți să mergi la o firmă unde găsești minim un coleg român care să te ajute un pic la început, să zicem, când ești începător în Italia, sau poți să dai peste o firmă care nu găsești niciun român și atunci cum vorbești român? Și ce vrei să zici, tată? Mai este o variantă să cumperi de la astea judiciare. Păi este variantă să cumperi și de la asta, dar depinde și la asta. Sunt situații în care cumperi prin bancă, depinde ce probleme a avut casa de la asta judiciare în spate, că nu se știe niciodată. Trebuie să stai să urmărești, trebuie să plătești înainte să-ți iei casa. Tu când te înscrii la asta, trebuie să plătești o taxă, că cumperi, că nu cumperi, ca să te cheme la licitații.
Sunt case vândute la asta care în general îți cere un avans, chiar dacă este prima casă, îți cere un avans, nu poți să o iei direct cu 100%, depinde de multe situații. La super preț, nu știu, fiecare De ce vrei să spui de cum mine? crede. Da. Și eu știu oameni care au cumpărat case la asta judiciare, dar din 100 știu 2. Restul și-au cumpărat normal. Nu e chiar așa că gata, toată lumea. Da, care vine unul și are 500.000 de euro la buzunar, face afaceri, corect, cu asta judiciare. Dar să dispui de 500.000, că 500.000 sunt bani. Pentru mine cel puțin, mi-e greu să-i și pronunț. Tata? Da. Deci ce ziceai de mine? Ce am zis de tine? Păi începuse, dar Izabela? N-am zis nimic. Ba da, ai spus. Am terminat eu ce aveam de zis, dar cred că tu nu mai știi. Da. Care sunt taxele impuse de statul italian la cumpărarea unei case apartament? Păi, de exemplu, dacă cumperi prima casă, taxele sunt 1,2, 1,3 pentru prima casă. Taxă la stat. După care, notarul e în funcție de cum te înțelegi cu el. De exemplu, e între 2000 și 2500 de euro la, să zicem așa, la o valoare plus minus de 70-80 de mii. După care, pentru a doua casă, cine are a doua casă, taxe mii, eu trebuie să plătesc 9%, 60 și ceva de mii, cât vine? 61 de mii? 61 de mii. Cât vine din 70 de mii 9%? Hai că cu matematica ne-am zăpăcit. În fine, de 70 de mii trebuie să plătești 9% către stat pentru a doua casă. Pentru prima casă 1,2, 1,3. După care notarul, agenția, sunt posibilități, nu știu, care trăiești aici, să cumpere direct de la proprietar, nu prin agenție, dar 90% se cumpără prin agenție. Sunt rare cazurile care face direct la notar, proprietar cu proprietar, fără agenție. Depinde. După care la prima casă, în Italia nu se plătește niciun impozit pentru prima casă. Cum suntem noi în Italia, cu primul apartament nu plătim niciun impozit pe viață. De la a doua casă în sus se plătește un impozit, depinde de taxa fiecărui primării, depinde de zonă, de regiune, foarte mulți factori. Da? Unde a rămas? Cred că trebuie să punem ardei, da? Păi scoate. Sunteți minunați, o familie superbă, vă îmbrățișăm. Mulțumim frumos, Mihaela. Remi, eu știam de 10.000 cel puțin când am plecat eu acolo 2016. 10.000 ce? Nu, este 1,2% taxă către stat din valoarea casei la prima casă, 9% la a doua casă. Și la a treia și la următoarele sunt 9%. Ia cum arată? S-a terminat mitul cu licitațiile, s-au băgat pe felii băieții șmecheri. Păi Vasi, asta spun, că nu mai e ce era odată și ca să faci afaceri, cum se spune la superpreț și afaceri, trebuie să dispui de capital. Eu unul, știți cum am cumpărat noi, cum am făcut de fiecare dată și la fiecare casă și că am făcut totul public aici, nu ne-am ascuns. Sara Matei, la Udine am primit 25,500 mii euro pentru prima casă subvenție. Depinde de venituri, depinde cine poate să prindă bonusuri, cine se încadrează. Eu nu m-am încadrat. Nici la bonus prima casă, nici la nimic, din cauza veniturilor. Dar e posibilitatea, da. Mai întoarce-le un pic dacă tu le-ai scos. Ridică. Mai are, nu? Mai trebuie un pic. Mai să facă și ardeiul. La carnea crezi că ai făcut-o, tat? Eu știu. Așa ar trebui. E nerăbdătoare Izabela, nu mai poate de foame. De când așteaptă săraca de seară nemâncată, vă dați seama. Mai stea acum. Încă 10 minute, un sfert de oră ca să fac Madonna, și ardei. Madonna. Păi du-te și spală-te, că mai stau și eu cu oameni aici. 143 de persoane, iar ne-am ridicat. Mulțumim frumos. Tu, Izabela, dacă vrei să... Du-te și fă-ți treburile. Tu, dacă vrei să ajuți, pregătește și tu masa. Hai.
Sau mâncăm aici și îl scoatem aici pe aeragaz. Tăiem fiecare cât o felie, cât un cartof, pac, pac, repede. Nu. Hai, te rog. Te rog frumos. Hai, nu fi puturos acum. Te-a luat după 2 ore ceva, te-a luat lenea? Da, dacă nu mai lăsa să fac nimica, nici acum nu fac nimica. Da. Ziceți voi. Deci nu m-a lăsat să fac nimica până acum și acum mă pune să fac Hai asta. că mi-ai ținut de urât, ai citit aici comentariile, ai vorbit și tu cu oamenii, le-ai dat răspunsuri la ce te-au întrebat. Păi, Din astea? nu, pune alea normale, tate. Lasă că ți le scot eu. N-ajung acolo sus, să Hai știi. că-ți dau eu, dacă tot Chiar dacă sunt înalt cât tine. înalt, înaltă. Înalt sunt eu. Ești înaltă. Mă, faină asta! Pentru? Eu nu știam că eu am. Păi și ce vrei să faci cu asta? Nu știu, mi se pare Ce e faină. aici? Una, Eu am uitat că am. 2, Foarte 3. faine astea. Da, ușor să nu le spargem. Lasă-le că le-au văzut Așa. oamenii. Pune aia la loc. Stai, că noi suntem cam aglomerați aici când suntem mai mulți în bucătărie, că Și aia pune. e mai mic spațiu, așa, mai îngust. Așa. La 100.000 casa, 2% este impozitul prima casă, plus că notar, 2 acte vânzare și împrumut, 2.803. Da, depinde de valoarea casei. Polița de asigurare de viață, dacă te obligă încă vreo 5.000 de euro, deci se ajunge la 10.000. Noi am sărit și de 10.000. Pentru că una e să cumpere o casă până în 36 de ani, pentru că polița de asigurare este mai mică când ești mai tânăr. Când ești trecut de 40, polița de asigurare pentru o casă este mai mare, pentru că e posibilitatea să dai colțul mai repede și să plătească asigurarea în locul tău. Deci, cum am spus, în general, depinde de mulți factori. Normal, legea este așa, că un notar trebuie să-ți ia 3-4% din valoarea casei, dar nu ți-a nimeni, toată lumea sare la 7, la 9% ți-a. Agenția la fel, în lege scrie că 2, 3, 4% ar trebui să-ți ia din valoarea casei ca și taxă. Toată lumea ți-a peste 7, 8, 9, chiar și 10% sunt. De exemplu, noi am plătit la agenție la 57.000 valoarea casei, noi am plătit 4.000 de euro agenția la a doua casă, da? Păi 4.000 din 57 cât e? 8%. Dar legea spune că 2-3% ar fi legal. Non vi vedo più dalla fame. Păi mergeți și mâncați, nu stați după noi, că la noi mai durează un pic. Deci, Ce nu-ți place, șervețelele? De unde vrei să iau altele? Dar fii atentă, tu ai și apuci de la jumătate. Uite, faci așa. Ia uite, vezi? Uite, eu îți rup câteva. Uite, vezi cum se rup întregi? ok. Trebuie să fii atentă cum, uite. Uite și la... Am vrut să zic că sunt mai șmecher. Dar n-am fost. Hai că mai durează un pic. 10 minuțele, facem și 3 ore de live și închidem și live-ul. Și mâncăm, că nu mai... Tata, am luat-o pe aia greșită. Mai altele că am rupt aici, tati, nu e problemă. Grazie. Și care sunteți noi și ne vedeți prima dată acum pe live, care nu sunteți abonați, spuneți și voi acolo o abonare, dați și un like, că ne ajutați și pe noi. Da, Vasi, da, eu ți-am spus, la prima casă am plătit 1,2. Acum în 2018, la sfârșitul lui 2018, către stat 1,2 am plătit la prima casă, impozit din valoarea casei, iar la a doua casă 9%.
Valentin, dacă ai o casă și ți-o ocupă abuziv, legea e cam proastă în Italia, ușor, ușor începe să o modifice către avantajul proprietarului, că până acum era mai mult avantajul ocupantului, cum ar veni, dar ușor, ușor începe să modifice legea. În Spania am auzit, da, că sunt probleme mult mai mari decât în Italia. Și în Italia sunt probleme de genul ăsta, dar sperăm să ne ferească Dumnezeu, că na. Miroase a peperoni. Impozitul pe 57.000 și am plătit 5.200 de euro, mi-aduc aminte. 5.200 și un pic la 57.000. 5.200 și ceva euro către stat. Notarul a fost 2.300 de euro, pentru că am negociat aici în zonă, că notarul în zona acolo unde era casa găsisem cel mai ieftin 2.800. Aici am găsit cu 2.300 notarul care am făcut și prima casă. Și 4.000 agenția, 12.000 avansul, pentru că nu-ți mai dă la a doua casă, nu-ți mai dă credit 100% ca la prima casă, nu-ți mai acoperă tot costul la casei. Și avem video pe canal. Am cheltuit într-o zi cum ar veni, că vorba aia, când te duci la notar atunci dai toți banii, am cheltuit 29.000 de euro, 12.000 avansul, 20% partea noastră, la stat 5.200, notarul 2.300, 4.000 agenția, asigurările la un loc au fost și alea vreo 3.000 și ceva, aproape de 4.000 de euro. Într-o zi nu e o laudă asta. Spunem doar cheltuielile pentru cei interesați, ca să știe, nu că ne lăudăm, că na. Bogdan, mulțumim frumos. Duminică plăcută și ție în continuare. Mulțumim de prezență. Vă mai așteptăm și pe alt live. Cred că ușor, ușor o să începem poate o duminică, da, una nu, să facem un live, să vedem ori de aici, ori de la curte, depinde unde suntem. Dar voi ce părere aveți? Vreți să le vedeți? Sau măcar o dată pe lună, poate, dacă vreți și voi, dacă vă doriți să mai stăm de vorbă, să mai gătim împreună, nu știu, alte activități, să mai pe la țară, în aer liber. Dar asta vom vedea pe viitor. Mamă, îmi vine apă în gură numai de la miros de aici. Ne-am mâncat aseară, nu mai pot, sunt terminat. Mai durează? Nu mai durează, deja începe să facă și ardeiul ăsta. Trebuie să moaie un pic, să rumenească și ardeiul și gata. Bei hui, eu gătesc și eu ciorbă și ghiveci de legume cu voi. Mamă, ce-mi place mie ghiveciul, deci m-ați nimerit. Eu sunt ghiveciar de regulă, de periculos rău. Deci am mâncat foarte bun. Nu știu dacă Ce? era ghiveci la oamenii ăia. Cătălin sau nu mai știu exact. La Cătălin, Da. la Ferrara. Da, era foarte bun. Care l-a făcut la Tuci. Da, bun, rău de tot. Foarte bun. Eu sunt ghiveciar de nota 10. Îmi place ghiveci de legume, îmi place ștevie cu orez. Îmi place urzici cu mămăligă, ciorbă de lăubodă. Ce mai îmi place de astea de la țară, așa. Tot ce a spus el mie nu... Bine, ghiveciul, rest nimic altceva nu Nu-ți place, da. Valentin, poate devenim vecini pe viitor. Doamne ajută. E loc pentru oricine sub soare. Eu nu sunt din ăla, da, dar știi că așa, că dacă am făcut eu, altul nu mai face, sau ce am făcut eu, nu, Doamne ajută, cale liberă pentru oricine. Important e să poți să ai cu ce, că nu mă deranjează pe mine și nici nu sunt invidios pe altul că vine lângă mine sau că și-a cumpărat sau că are 2 sau că are 3 sau că are... Eu n-am nicio treabă. Doamne ajută la toată lumea să fim cu toții bine. Să fim cu toții bine, dar să avem ce mânca, că noi nu mai putem, suntem terminați. Faliți de foame de ieri. Faliți. Uite, facem 3 ore și noi ne-am scos ăsta de la cuptor. Dar oricum până la 3 ore îl scot și îl tai să vedem dacă e făcut, ca să închidem și live-ul, că plictisim oamenii, n-ai, lasă-o încolo de treabă, nici chiar așa. 3 ore am stat? Păi da, uite, îți arăt aici, ai 2 ore 49, 2 ore 50 de când ești live.
Vase, a ieșit legea nouă acum în 2025, decretul siguranța, practic dacă ai un apartament ocupat abuziv, mergi la poliție, faci denunț și în 48 de ore pot interveni să scoată abuziv fără sentință. Da, știam ceva că urmează, nu știam că s-a dat deja legea, că a ieșit, că e aprobată. Știam că urmează să dea această lege, e foarte bine pentru noi proprietarii care... Sau mai sunt proprietari care au case și trăiesc în România sau au o casă în Italia și ei trăiesc și muncesc în Germania și oamenii stă tot timpul cu frică, cu grijă că dacă ți-o ocupă cineva e greu să-i dai afară. Foarte bine că au făcut legea. Nu pot decât să mă bucur. Ce mai trebuie pe masă? Nimica, pahare. Da, ăsta al meu e tot albastru? Da, al meu. Al tău s-a făcut roșu. Și? Păi urmează, nu mai are multă Vrei să mi-l baterie. dai jos? Vrei să mi-l dai jos? Păi Ca să o pot să să-ți- vorbesc. O să ți-l dau, oricum te auzi. Și așa nu mai ca are să poți baterie, să s-a vorbești, făcut gen, roșu. Dacă ies din bucătărie, știi? Da, în partea cealaltă nu te mai auzi. Deci poți, da? Să vorbesc. Ieși! Sărac, am luat-o la goană. A? M-am speriat de mamă. Da, vă speriați una de alta? Mai ziceți ceva pe final acum, că nu știu ce să mai zic. Au trecut atâtea ore, am vorbit de atâtea. Și e și foamea care mă conduce cu 2-0, chiar nu mai știu ce să mai zic. Ai venit aici așa să se sperie oamenii de tine. Hai că tu să speriam. Ei, glumesc și eu, dai seama. Valentin, am o întrebare, sper să nu te stresezi. Sunt firme de pază și dacă poți face contract cu ele să răspundă de siguranța casei. Da, sunt firme de pază care poți să-ți faci și contract cu ele, dar costă foarte mult aici chestiile astea. Uite, de exemplu, Alina, că doarme sâmbătă seara acolo, pentru chestia asta doarme. Ca patronii au contract cu firma de pază, au alarme perimetrale, toate nebuniile puse prin curte. Și dacă, de exemplu, sâmbătă seara când ei sunt afară la cină, sună alarma, ca să nu plătească intervenția firmei de pază, trebuie să fie cineva acolo, respectiv Alina, o sâmbătă sau sâmbătă cealaltă colega ei, să răspundă și să spună parola la telefon ca să nu vină să facă intervenția. Da. Ca să nu vină cei de la pază să facă intervenția, să plătească, că fiecare intervenție se plătește. Legea există, să sperăm că o vor pune în aplicare literalmente, fiindcă trebuie să termine cu abuziv. Apropo, îi așteaptă și condamnare penală 2-7 ani. Da, bine, care se ocupă cu așa ceva, îi dai seama că nu-i sperie pe ei 2-7 ani de pușcărie sau aici se poartă arest la domiciliu și alte prostii. Sperăm că se aplică legea, să o pună în funcțiune. Asta e cel mai important. Sara, o ciorbă de măcriș și să vezi ce bunătate. N-am mâncat până acum, Niciodată. dar eu ciorbă de lobădă mâncam când eram în România. Georgia, la Rostov făcut bine, are nevoie de 3-4 ore din cotul al vostru, este super sigur. Are deja 2 ore și un pic. Normal mai trebuia un pic, dar sperăm să fie făcut. Versiune costă 65 de euro pe lună pentru o casă. Da, dar nu știu dacă intervențiile, dacă sună alarma sau ceva, le plătesc separat, ca și la firma, de exemplu, cu care are contract patronii Alinei. Că 65 de euro pe lună, hai să zicem că n-ar fi mult, dar dacă costă și intervențiile și ți-a sunat de 5 ori pe lună sau mai mult, Da. depinde. Mai sunt 5 minute, tata. Da, tati, acum îl scoatem. Fii obligat pentru că ai promis că la... Într-un minut îl tăiem, vedem cum aia și închidem și live-ul, că așa au zis oamenii, că vor să vadă când tăiem, dacă a ieșit ce trebuie. Erau incluse până la 2 intervenții. Vezi? 2 intervenții, după care dacă mai e încă 3, 4, 5 sau câte mai e, că se întâmplă cum e la ea la muncă, dacă are perimetral și a trecut poate și o pasăre prin rază, sună alarma și intervenția trebuie să se facă. Așa fiind cineva acolo, un custode, cum se spune aici în Italia,
răspunde la telefon că cei de la firma de pază sună, răspunde, spune parola, dacă e tot în regulă și așa mai departe și nu plătește intervenția. Că dacă nu, ar trebui să vină cei de la pază, să intre, să controleze, toate chestiile astea să plătesc. Păi nu, hai să-l scoatem, că nu, deci nu mai am eu răbdare. Lasă că mă bag eu aici să-l scot. Mam. Dar mai trebuie, tati. Știi că mai trebuie 2 minute. Ok. Știi de ce? Că nu s-a făcut Ardei. un pic. 2 minute pentru ardei. 2 minute posso aspettare. Hai să-l mai întorc pentru astea 2 minute măcar. Ia să vedem. Da, cam 2 minute. Atât cât să rumenești el un pic pe afară. Uș. Vedeți și te atinge. N-are nimic, se mai întâmplă, ce vrei. Când gătești, când muncești, pățești. N-ai ce să faci. Hai să mai dau și un pic de sare și pe ardei. Așa. Așa. Două minute îl mai băgăm și gata. Hai, bași tu? Hai. Bine, eu o să număr, să știi. Numără. Cred că s-au săturat oamenii de când tot numeri tu. Așa. Hai. 2 minute și gata. Da, asta înseamnă când se termină, că e și 56 Da. la 3 ore de live. Chiar că Nu scoate. niciodată n-a stat 3 ore. Nu, niciodată, da. Da, mulțumim frumos, vă salutăm. Care nu puteți să mai stați, care trebuie să plecați, care trebuie să mâncați, aveți ceva de făcut. Noi oricum vă mulțumim pentru prezență. Măcar care ați intrat de ne-a salutat. Vă mulțumim tuturor. Oricum am avut azi 140 și ceva de persoane. Record mondial n-am avut de când avem noi canalul de YouTube. Valentin, bănuiesc că poți să ai alarmă doar la geamuri și uși și atunci dacă sună alarma, cu siguranță e careva. Uite, de exemplu, Valentin, noi avem la casă, avem 2 camere, pusă una în față, una în spate. Îți detectează persoană, pe jos, pe bicicletă, mașină, când ți se deschide poarta la curte. Are alarmă care dacă o setezi începe și sună și la tine pe telefon, pe aplicație. Poți să și vorbești prin microfon cu cei care este în curte. Măcar așa, ca să nu plătim, ne controlăm un pic singuri. Oricum zona unde avem noi casa acolo, care este singură deocamdată, e liniștită, e 99%, nu cred că s-ar putea întâmpla așa ceva, dar lăsăm la 1% că nu se știe niciodată. Și atunci ne păzim un pic cu camerele astea, măcar vedem cine a intrat, dacă a furat sau dacă a ocupat sau ceva de genul, măcar așa un pic ne controlăm. Că restul, sincer, nu știu, nu-mi permit eu acum să dau 100-150 de euro pe lună, să zic, cu toate intervențiile, dacă sună alarma pentru casa de acolo. Adică nu-mi permit. Eu îi consider bani aruncați. Da. Merg un pic la risc, asta e. Și mulți fac așa, nu numai eu. Hai, dragilor, că am gătit de dimineață, am fost și la biserică, am mâncat deja și de amiază și voi friptură la cuptor, am glumit, bineînțeles. Să vă fie de bine dacă ați mâncat. Eu am ratat startul, am mai spus mai devreme, am ratat startul din cauza că nu se conecta camera cu laptopul. Nu știu care a fost situația, am pierdut o jumătate de oră, că normal timpul plus minus când venea Alina era calculat. Dar acea jumătate de oră m-a dat peste cap. Asta e, n-avem ce să facem. Georgia, vă salutăm de la Poggio Caiano, vicino a Firenze. Vă salută Giulio, 10 ani. Te salutăm, Giulio. Alin, plec la biserică, vă las cu bine din Atlanta, America. Doamne ajută, numai bine, mulțumim de prezență. Și o duminică, o după amiază plăcută în continuare, ce a mai rămas din această duminică. Gata, e și 59, scoatem. Hai, da. Scoate-l tu. Nu mai stăm că s-au plictisit naiba oamenii, hai. Și bineînțeles că Izabela e
frântă. Basta, eh? Basta, eh? Așa. Aveam cuțitul ăla? Este. Nu ăsta. Mai era unul cu mâner de lemn. Ăsta, da. Păi să-l scoatem pe ceva, nu? Vreau să-l tai un pic să văd dacă e făcut Dacă prima nu e dată. făcut, trebuie să țin un pic de asta? Eu îl țin așa. Mulțumesc. La fel, poftă bună. Ia să vedem. Nu e. Eu zic că da, da. Stai un pic, că țin eu. Hai că îl întorc invers. Lasă-l așa. Aha. Tai și cuțitul ca Dinții babi. Ca dinții babii, da. Hai să mă întorc. Eu zic că e făcut. Uite-l. Da, da, da. Îl vedeți? Dacă nu e făcut, spuneți. Dar eu zic că e pătruns și e făcut exact cum trebuie. Ațele astea nu se taie, dar Ei, las că după aia când îi punem Scoate și tu o farfurie. Poftă bună, mulțumim. mulțumim frumos. Trebuie să-i tai ațele, tată. Ca să le pui ca un bol, nu? Dă-mi un pic ca să pun... Nu vreau că am scos pentru masă. Nu, ca să le scoți. Vreau decât așa, ca să vadă dacă e făcut. Se vede culoarea? Se vede. Izabela, vezi că a trecut ora de mâncat. Trebuie să intri în pauza de mâncare. Gata, dragilor, uite, ăsta este arostul. Ce bine arată. Ați A mâncat ieșit de bine, n-a dimineață? ieșit bine. N-am mâncat de dimineață, acum mâncăm direct de după amiază, dar seară. Gata, hai să închei cât să răcesc și ăsta un pic, să-l tăiem aici. Dragilor, mulțumim tuturor pentru prezență. Vlogul, că îmi vine mereu în cap, live-ul de astăzi a fost un succes total, un record total. Cine a mai scris aici? Izabela, este- Data situației în Lucreția în negru, cine plătește, șotul face era urât ca ei. La negru lucrăm, da, trăim pe ajutor social, nicio problemă. Trăiască Italia și statul italian. Dragilor, încă o dată vă mulțumim pentru prezență. Vă așteptăm la comentarii după ce se închide live-ul. Dacă vreți să mai facem, eu știu, o dată pe lună, duminica, să mai facem un live de genul. Așa că, ce să zic, până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!